Welcome to day 3 of the PUBG Mobile Super League EMEA qualifiers for the EU region with myself, Imperium, and the one and only Neptura. Before we get into things, don't forget to follow us on the socials, whether it's Instagram, Facebook, YouTube, PUBG Mobile Europe, as well as using the hashtag, I will be reading this out, PMSL EMEA Qualifier EU. I know it's a long one, but please do it. Let it be known to the people out there that the qualification is going on. We're into day number 3, like I said, Neptura, and a lot of action and a lot of positions to be determined. Absolutely. We are looking at some really hot games coming in tonight. It is going to be A versus C. So we're looking at some big teams coming back. SPG is on the top of my list to watch tonight. But yeah, I think it's going to be a really interesting few games. You know, we have that Group A versus Group C action coming in, which is not something we've seen before, right? We had an introduction to Group C, but not with these bigger teams here. So I'm super excited to see how this goes. Ну, брат, Exactly, you can see from the graphic Йоди we've just пиком, shown фак you, стрим на it's a телефон. pretty standard format, 3 teams, 24 teams in this group stage. The top 16 after today's 16 matches will move on to the finals next weekend. So let's have a look at the point system to see how these teams grab the points required to make it into the finals. Максимум uma pe Discord It is paciente. funny though, you know, Parallel we picom see noi. this, we see those points, we see those placements, but really what these teams have been focusing on are those elimination points, 1 point for one elimination, Mă as săturat per de stream ăsta usual. lor, deci But yeah, we've seen so many of these teams go for those really early fights. mă săturat stream-ul ăsta lor, că are lag sunetul. Salut, Anhe. Are lag sunetul ăsta lor. We're going to have the same 6 maps shown up in today's games with this group stage, starting off with Sanok, then moving on to 3 juicy wrangles, and ending on a double Miramar. I really love Sandhawk being the first one. It really gets the ball rolling for us, for the teams. It gets that hype going. It gets all that warm-out jitters out of the way, ready for some serious games on a Wrangle and Miramar. So I'm very interested to see how this one goes down with all of these bigger teams as well coming in here, or the teams that have done Din really echipele well in românești? day one. Păi, Nexus și fără RB pe spui cu trecut de am rămas numai Baby să vedem cum joacă azi. It has proven to have the most normal Am și cred că să arate clasamentul. all of the 12 games we've had so far, but certainly from a map standpoint, it is a bit of a crazy one. Let's have a look at the overall standings. Ar fi bine să-l arăți ca tare. Nexus și fără RB trec. Da, ideam o poți zici că trecut. Încă ăsta e clasamentul după ziua de ieri. La Baby le trebuie vreo 35 de puncte azi, cam așa, aproximativ, ca să califici în finală. Până când știm exact 2 echipe care 100% nu se califică în finală, asta e Breaking Team și Ocean on Fire. Astea sunt primele 2 echipe care nu se califică 100%. Până când 2 din 2 predicturi la mine au intrat. Da, mă, treaba lor la SBG. Nu cred că se joace așa, dar nici n-are sens să joace așa de puternic. Oi, Ridvana, eu nu pot să intru paralel, eu fac stream de pe comp, nu de pe telefon. Asta ca, da, asta ca o jucătare agresiv și normal.
Amândouă zile. really makes your mood change. It makes the mentality change as well as be disappointing for everybody who's encouraging them on and supporting them because you want to see them do well more consistently than that. Another team that has to work on consistency but also is very impressive to me though is Sigma. Huh? What? Two Da, players tare straniu, Sigma. elimination points. Din toate echipele astea, din ultima parte a clasamentului, Baby și Sigma, care eu nu cred că ele merită și pe ultimele locuri, dar vedem azi cum se joace și băieții de-am. Spune TG. Voi v-ați trezit și voi amuia cu TG-ul vostru. Intrăm în Discord. Și-ți faceți voi pe Discord? Tu știi comenta, uite, mă. Știi comenta? Bottom 16, I suppose. If you're looking at kind of from ninth place S2 team down to, I would say roughly like 19th to 20th. There's very little difference. They're all pretty much playing today. So in terms of control and the reason why they will qualify, it's kind of very much in their hands right now. Yes, absolutely. I think as you said, kind of figure out a balance between all those eliminations and those places. Azi avem toate trei echipe românești. Avem și Nexus, și 4RB, și Big Baby. Right, the hesitation to not overdo it, but Băi, apropo, și ne-au trecut nipii în capa moia. Doamne ferește dacă așa se întâmplă, băieți. a little bit more 4RB-ul cu Baby doar știți că au ei acolo treburile lor între dânsii, da? Voi vă închipuiți dacă azi 4RB-ul sar special să ruineze la Big Baby? Să le ruineze meciurile. Voi vă dați seama dacă asta se întâmplă, asta și pizdeț. Asta și pizdeț, dacă chiar asta se întâmplă. Well, I've already said as Doar ei au conflictele lor între dânsii și la 4RB îi doare la banană, că iau 54 de puncte, azi mai fac vreo 10 puncte și îi scalifică oricum. Adică ei și așa scalifică, că 50 de puncte îți ajunge să te califici. Da, just because I want to see them do well as well. There's a lot of înțelegeți dacă asta se întâmplă? we got that UK rep coming in there, and I'd like Să fie zăibiți dacă așa o să fie. Blea, nu știu cât de zăibiți. Because they showed so much promise throughout games today. Their evolution from game 1 to game 6, I think, was pretty impressive. It's so hard to make changes like that. Okay, there's always going to be an element of other teams around, but to me, the evolution of them performing as a unit in the first game and as a unit in the final 2 games was massive. And it showed in their results, it showed in their elimination points, it showed in their placing points. So for me, I'm looking for Shockwave. Da, Lorenz, i-a dat knock la pumni They all have a ton lui Overlaid. of that experience on this stage to book their spot. Ei iau conflictele lor acolo de un an de zile, mă ting. Toți postează unul pe altul pe TikTok. to get going, to be honest with you. And there's a lot of variables coming in here. These teams, Nu prea are ce să caute Baby acolo. there's a lot of new Nu știu, Qatari nu joacă rău. Nu joacă rău, numai că prima zi nu știu ce a fost cu dânsi. Prima zi cam a jucat, e fricos de tot. În sens că e interesant echipe din aceeași țară să se... Așa. Băi, în primul rând n-a să fie frumos, dacă asta se întâmple. N-a să fie frumos deloc. Da, asta și content. Yeah, exactly. So, if they get to finals, they'll be able to maybe have a little bit more gel to stick together in the harder times. Talking about it, I suppose more so of a player, but a team that is on the veteran side, Team Spirit led by Kitsune. They're on
they're kind of middle of the pack per se right now, 14th. They're on 40 points. It's a healthy amount of points to kind of Când de startul? Păi, Qatarii de-am trebuie să dai startul. Nu știu și întinde e răzână. De între timp să fac un canal de Discord. Le dau lui al de Tioma cu Redvan, că văd că tarii mei mănâncă într-un loc pe dâns. Так, eu n-am înțeles. La mine nu deschid Discord. La mine nu deschid Discord. Nu ți-o mers, Timoș. Nu ți-o mers. Trebuie să fac restart la comp ca să aprindă Discord-ul, îți dai seama? NT. Dă să încerc altfel, короче, stați o leacă. Dă să încerc să intru de pe un link. Що там? О, s-a deschis. V-a mers, Tioma, v-a mers. Dar cum să creez un Discord nou? Un canal nou de Discord? Ah, gata, am găsit. Bля, așa încă trebuie să creez canal de voce. Oi, bля. Instalez Discord-ul. O, azi și Spirit joacă. Da, azi joacă Spirit, Nexus, 4RB, Baby și nu mai era acolo Dagestanul. Azi sunt multe, azi e cei mai puternic, cele mai puternice două grupe joacă. Tax. Блять, înainte știam să mă folosesc Discord-ul ăsta, mă văd că am cam uitat. Voice. Așa. Cred că e normal. Vite persoane. Все, Тёма, Ян încearcă să intre pe voice. A może să începem, că nu s-a început meciul. Că nu o să uite nimeni. Dar eu așa le-am zis, că dacă ei încep să vorbească despre alte teme, numai nu de PMSL, eu ies. Așa, bun. Amoș. Vreau să intri unul din dânsii PDS ca să văd dacă lucrează. Тёма, trimite lui Ridvan link-ul, că ți l-am trimis. Ce echipă joci? Nu joacă nicio echipă. Nu joc competitiv, mă.
Короче, по идее, gata, trebuie să meargă la dâns și tot normal. Da, o să mai joci sau gata definitiv? Până când a să joc numai ESF, JEG? M-a săturat ai stream-ul ăsta lor, capeț și laguri are. Eu fără stream-ul meu să-l pornesc, înainte să-l pornesc, adică mă uitam la stream-ul lor și tot avea laguri. Up la live împreună ne uităm și aiurițe. Și-o-ți, brat. Intră pe Discord, eu n-al tău mai link-ul, короче. Și acolo pe Discord v-am pornit link-ul și intrați, v-am pornit stream-ul și intrați pe stream-ul de pe Discord și gata. Și așa de greu să încep, eu nu înțeleg. Ieri că tare la... Mă auzi? Oi, bля, și de tare te aud. Ieri la... RTO. I-am zis ceva? Aleu, aleu. Încă o dată? Aleu. Bă. Mi-mi bagi până să Salut, intru în Paul, Discord, salut. bля, parcă am dat la documente. Și ce să-i faci așa? Eu bucuros sunt să te aud. Ei, mă închipui. Cum eu tipa mă uit așa la ecran și văd stream-ul tău, da? Da, tu vezi partajarii de ecran. Nu trebuie să fac nic. Nu. Dau ăștia drumul dat la joc. Nu știu, că eu tot așteaptam de 15 minute și văd că nu mai începe nici un meci. Nu știu, așa greu. De asta tipa e semifinală? Asta e qualifier și din qualifier te califici în finală. Tipa într-un fel, da, semifinală. Cum crezi cine are șansele să... Te-ați în afară de ăștia care sunt pe ultimele locuri. În afară de cine? Ăștia care sunt pe ultimele locuri. Bună seara. Deci pe tine să te dau mai și deodată. I-am zis ceva? Alo, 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 alo. Oi, dar tu cu microfonul tău, Doamne ferește. Păi și mă auzi și aici rău? Da, ui. Du-te voi de aici, n-ai cum. Dă că mă conectez la altă căștă. Pula mea. Da, gata, normal te auzi. Apoi doar și orghițul aici. Nu, s-aude aiurea că tare. În și Asta des ești în am tabără. ușa Nu, asta. sunt desul meu. Da gata, nu mai intră nimeni și voi, că și așa e o cașă. Eu вообще azi am vrut singur să comentez aia, că ne-au venit ăștia doi pe capul meu. Păi da, eu te iei singur. 2 zile nu te-am auzit. Oi, eu dacă vrei și camera ne aprinde. Și cu tine. E las. Și-o aprins-o Igor ieri. Normal se aude pe live. Nu, se aude normal, dar calitatea la sunet e huiovă. Toma se aude normal. La mine căștile sunt normale, nu ca la Ori2. De asta zic și eu. Oi, da să-i scriu Getrec la cât e startul ăla, dar și za huine. E G3 tot joc? Nu, dar el e în roster. El же vede tot ID-urile, tot asta. Și interesant la cât e startul la dânsii. De așa de greu să începi stream. Da, mai cum mă auzi? Mai huiov. Mai normal? Hai mă fut tot. Mai huiov te auzim. Serios? Tu acolo ai vândut sau l-ai dat cuiva? Nu, nu l-am vândut și nici nu l-am dat la nimeni. E ce am un prieten 2 de MF MARLOW? Unul e 23, unul e Da, unul 24. e meu și...
Dar curios să ies de aici cum și să apăsc să ies. Ой, ce? Zic, dar curios să ies cum și să apăsc să ies. Просто ешь de pe stream. Просто îți închizi microfonul dacă trebuie. Понял, я съездил, может, cum comentă. O ieși pe școală. Короче, Deci, ceva, nu știu ceva puteți- se întâmplă, ceva nu-i bun. Dacă nu a fost startul până acum, înseamnă că sunt какие-то probleme acolo. Uite, și care-i prizul la PMSL-ul ăsta? Так, nici pe Discord nu se aude dacă eu închid microfonul de la stream, să înțelegă, da? Tu nu te auzi până Nu te-ai Da. auzit. Nu. Înțeles. Înseamnă că la mine pe Discord e Știi- microfonul. Știi când aprins microfonul se aude, nu știu cum, ca un șălcioc. Ce se aude? Plan. Ca un Așa. șălcioc, parcă. Când apeși pe huneaua aceea și strângi microfonul. Da. Пиздец, el a dat și startul a fost jumătate de oră în urmă. Ești eu jucat un meci, da? Da, Nu dar mai streamul jucat. încă nu s-a început. Dar și задержка jumătate de oră? Ca tare nu trebuie și jumătate de oră, trebuie și vă 15 minute. Da. Ui, eu când aseară, ți-ai minte când eu ți-am zis că Ui, ești- Redvan, tu înțelegi că nu-i Red- contul lui Redox așa. El joacă de pe alt cont. Așa la Adică care de pe l-ai tu alt un cont. druj, el joacă de pe Dar alt nu-i cont. cu ăla, măi, PMSL. Ami ăla are, ce ești debil. Nu, apoi ia ca contul de pe care Ami îl are, apoi e alt cont, nu-i și el de pe care îl joacă PMSL. Chelturii Da, poate să să joace de pe un cont și PMSL-ul de pe alt cont. Eu singur așa Nu facem. De aceea și nu jucați de pe Nu, același cont, просто dacă aveți că- ștagul și tot. Dar tu poți să ai două conturi cu tag și pe unul poți să Eu- ai Dar pe skin-uri care care să ți-ți joci pe plac, dar doilea? pe a doilea prost știi că e a tău oficial și gata. De asta te luați să joci cu shoot-uri și ca cu reviațul. Păi ia, că vezi, eu cu shoot-ul joc așa prost atac. De ca mâine, de exemplu, că avem calificările la PMG, apoi joc de pe contul meu. Nu degeaba azi m-am mutat înapoi pe Și meu. tu pe să mă iau cu mef? Da. Ca să faci și buneaua live? Nu, brate, astea sunt calificări care live. Live-uri numai pe în finale sunt. Жал. Calificări nu nu s-a se dat face live-urile. Nu dau bai link-ul la Discord și cu voi. Eu nu înțeleg și... Vreți să intrăm așa 100 de oameni sau cum? Nu, просто am văzut interesant ieri cu G3. Le uitați. Неужели startul de grabă? Ori ăștia iar vor să mai grească o leac șap, să ne pună să mai așteptăm. Eu la asta și mutru a făcut. Bă, de-ai urât asta, doamne ferește. Да. Caută el Всё. вообще. Da, prikинь, delay, задержка 35 minute. Да. Startul a fost la 15, ca să Я înțelegi. вот и BBI, Nexus, Aha. 4 România Boys, Dagestanu și grăiești. Azi sunt cele mai bune echipe, короче. Cele mai bune două grupe. Oh, și Baby a să aibă contest cu S2 deodată. Uai, blea. Eu în locul lui Rabaude am dădeam skip și mă duceam aici. Dar el se duce... A, el tot dă skip. E că ei așa, bam. Și după asta e închis pe S2. Faci 4 puncte pe dânsii și de-am joci mai departe. Shockwave tot au contest acolo, în Hating. Интересно даже передвижение. Nexus-ul tot acolo, вообще aproape de 4RB. Și încă 4RB-ul lângă Sigma. Bun, la 4RB Când e săreau tot una, sus вообще. acolo. Al din navi când săreau acolo sus, băi, și mai farmeau și... Am un point l-a făcut.
Învață Toma cum să frez. Dar ăștia cam toți rășiți. Rășiți, dar mai sănătoși ca voi la scrim. Ei, ui, și compar tu. Вот здесь casa e măcar cu MARLOW să nu le enervați. Ascultați-mă. TNL-ul a luat plus minus același split ca noi la PMPL. La noi era Uite, Redux așa, are pe Royal. da e așa. Uite, Redux. Gata, binus Redux. Pulcan, da. Ori de clutch, ia uite, 1v4 обăș. Nu cred. Ia. Gata, minus. Nu este pe fereastră și asta scot. Nice. E ca în așa situații, ghini când sari ca tare. Te pui la colț, vezi că are de besul și sari și a doilea nu sare, dar ies. Tipa să prinească unul dintr-o parte și unul din alta. Da, da, vezi că A venit și era Nix. un afară. Era un afară la geam jet pe el. Nu mai vedem și face. Nu înțeleg că tare Redux și căută acolo ca tare. Când ei lutează partea de Bă, sus. Înainte la Capahala mă uitam. La live. So I would say that was genuinely a big mistake from Nexus. Da, dar Hopa. poate было și când joacă alături cu iau alt squad. Fără Sierra. Tot squadul ăsta la. Nu, în loc de Sierra juca Scarix pe acolo. Ei juca câteodată numai când nu putea. Ia că acum într-o eu și mă joc cu voi, apa așa Scarix intra și juca cu daș. Cam rău că se bate între dânsi mă. Și la Nexus și la Forer Billy e tot una, e oricum îți calificați. An easy elimination, an easy point for RB. But we'll see how they make the best of it. Nexus certainly SBG-ovni deasupra. Oi, blea, gata. Minus Dorin acolo, poți zici. Catare nu, Catare nu. Nu, că eu Dar auzit. Valul nici nu poate să... Nu l-a auzit, prosta nu poate să deschide, că îl vede de peste drum. From the team over in Paradise, an interesting result there. So we'll see how this goes. And it's a little bit more interesting. Forer bău proasta asta e AFK. Până te-ți saturi să aștepți și să pleci. Paradise encapsulating the majority of the Southwest Island. But I think it's for SPG, for me, they're just kind of having fun in these games and they're just looking for as many eliminations as possible. They're in a comfortable spot. They're being the blueprint. Băi, dar băsurile astea știi și trebuie făcut. De pus în dropuri. We're playing a Da, strict băsurile astea. strategy and more, hey, let's see what happens and have some fun. Zero pressure on their side. I like that actually, the zero pressure. I think that actually makes a lot of sense for me. Tot stau AFK, They're nici kind nu of se întâmplă. very easy going at this stage. They are top 3 again, as we saw before the show. So, it is very much an easy going. I mean, they can't go too far in the other direction, but they certainly for the first game That's for aștept. Sandhawk before things Greșeli. get really serious, they certainly can have fun with this. It's a relaxed play style that we're seeing. They're really just trying to farm up some points, and they have time. They have 2 minutes until the zone comes on in, and from the looks of things, their rivals in Paradise, Epsilon, they've moved well south of the border of that zone, so they're not going to have any real pressure coming in from them either. A lot of teams have decided to just do their own thing in the new zone. So for SPG, this is actually Что just мессажи a nice Telegram? a play, a nice Ce? chill game. Nu, dar What nu, it că does nu se put vede pe live. pressure, I will La say, voi on se vede, da, 4B pe- and Nexus. pe live There's nu se just vede. a whole lot of staring going on. It's not particularly action-packed. We're just going to be watching where these teams go. Eu nu știu unde le văd. It is a bit of an interesting standoff, and as the zone comes in, it kind of Porunțele. feels a bit pointless. Ia ca zona așa să ia lunge, puteți. Yeah, pretty much hit the nail on the head. It's Cred că să mai aștepti. you know, in this moment, Da, dar vezi că nu slutați mă la campurile astea. SBG-ul slutați normal, ei iau de viață, ei poți să mai aștepte încă să fac kill-uri. Eu de ăștia de Nex și fără arbăză. Ăștia au treapte aici. Drop their Wat boot camp, băhă. they had no contention, they moved then south onto that boot camp hill and have a
lovely spread inside this phase 1 circle. See, I see the Mind Weapon actually doing a similar thing with a big spread towards the south side between Sami and Painan, and that could work out really well for them. Sandhawk is really all about that control because the map is so small. If you can get even just a medium-sized split going on across some key points, you are good to go. So it's nice to see teams like the Mind Weapon use that to their advantage and use that knowledge of the terrain to do something about it, try and get some big points in this game ahead of the next 5. Speaking of doing something though, Royal does get out of dodge there. He uses that little moped thing, the Vespa, to actually get out. So it's nice, at least, you know, if things go south, they at least have one player left up and around. I think SBG Сретражиш SBG уветка. boring. They're going, God, this is lame. We thought we'd be having fun up here. Let's just go to zone. And I think that's just going to be a quiet and genteel disengage. Phase 2 shifts on up. It does go a little bit more surprisingly, at least in my eyes, more towards that mainland. So that Cred că ăștia de zona that's așa very smart. much in play. I love Dagestan 77's Să că rotation, Dorin by are the niște way. optic. Away from Hatin, they didn't engage with Shockwave. They moved down. Eu nu știu dacă fără răbău, acum tin gândești așa e nautic. Trifecta part of the Royal asta cred că s-a dus. Măcar unul și băzea. Iar Laurenț tot doresc să bătănească. I actually would like to see S2 La mine glitch sau la tine? instead of the trifecta area. Lagul glitch. Iată, Laurenț s-a They're dus. late rotators. Era minus. They are late rotators. They're not going to do a whole lot. Că vezi ce înseamnă să ai niște viață și să aștepți. Robi de zonă mare. Nu, el și-o dacă iesc. Nu, Nu. De zonă. Și amuși jego fură kill. Nu-i bună că ești. SBG don't really have all that much angle on Uite, și nu-i dai kill. and Robbie there just going to go on down to the place. Rezolvat, el uite de haieșcă ori să buhnească. Ori că să-și dea, ori că își dea haieșcă, ori că moare de la zonă, tot acolo. A zone 1 blue zone? Uite prima zonă o și bate. Nu bate tare deloc. Well, it was more the fact Просто that e mult timp a stat în afară. when they dropped as a full team, they Dar dropped zonele aici avem mai buildings, repede. which meant they got Pe idee. essentially Uite 4, 6 pe 1. less utility, less meds, and that's kind of what led to them being put down the way they have. Sigma, pushing as a team, will take down the members of the Nameless. The Nameless down to Неужели 1. Sigma fac That's some comeback? good teamwork from Sigma. A team that are low down on the standings, 18th in with 20 points. They have a lot to do in today's games, and a good start for them. Dar și o echipă rusă este și nu? Da. Ще жмає екипи з Росії. Team Spirit așa, nu? ТНЛ, яка є ще сруш. Sigma сруш. Spirit сруш. Nu, Și nu mai sunt acolo. Pentru că ăștia ocean, de ocean nu joc. E gata, au terminat de meciuri. They are on the very edge of zone. They are at that quarry side, so they do need to come in soon. I doubt it's going to go quarry. It's probably going to center up around Painan, maybe boot camp. Так tu na, eu te oblaie, ei să-i căruși ca tine la PMGC, nu? Care PMGC, băi? Sau și ei jucat tu. Doamne, ești tașa, e mai gine. Oblaiu a zis. But that is a small circle in reality. Și ăla-i abalduica tare. Da, e scris obli. Da, dar pe eu ți-am citit cum e scris, uite. Și juca cu mine la PMPL, nu la PMGC. But then as the game evolved, teams started to really make good use of it. So it has kind of, in my opinion, has turned around a little bit. So let's see if Enigma can Băbăiul de add to intră that în zonă. positivity of using Painan as a stronghold. And they have benefited from the circle shifting in their direction. Gata, fără răbău e minus. We just saw Kappa Hollow go down to the blue zone. Da, au făcut un kill și cam atât.
struggle there when it comes Da to BB getting au into șans zone să at all. califici. SPG are Depinde cum far se joacă away asta. from this area. They're chilling. Da, este They're 20 cum ai jucat. inside. They're not inside the new zone, but Ieri they nu a are jucat, el altă ieri nu m-a out jucat. of so there's no more damage being ticked off for them. Much like Sigma, they're really, really chilling. They Am only eu have 15 blestemate. seconds to get until the next phase. Until that Și blue are starts to blestemat, come in, ei but I chiar think să facă they azi are 0 aware there puncte should fără be RB, one oricum TNL se califică în player final. left, and they're Ei au jucat trying ieri to normal. make sure they get rid of him so there's no backstabbing Nu going merge on cu ăla în later top 1. in the feed, not in the feed, În in the top game, 3. but the zone continues to center over Pine Nun. It goes slightly towards Quarry, but only in terms of those buildings. So for Sigma, this is actually the best possible zone, barring actually going straight on top of them. For Shockwave, it's all about getting control over this building. And Epsilon, or not Epsilon, that's not, is it? Excuse me, that's Escape there. Gonna be coming in. Nice defense coming in, though. Shockwave could have done so much with this if Escape had been any less of a team. I was talking to Nets from Escape Esports before the start of the tournament. Casic and I tot asked him rush. if Sunt the încă team mulți feel rush. ready, and he said the team Nu numai feel Casic. ready, and they are showing it right now in the first game of day 3 E ca in Dagestan. the PMSL EMEA qualifiers. for Și de-am restul am spus despre SG dânși. still Și on în the grupa southwest cealaltă side mai of the era. island. So are Next Gen along with Overlay de pune another nopți. team, I think Big Baby indeed. So they will all realistically have to Și find неужели their way Baby across asta se joace mai into the agresiv? mainland. Overlay de minus. That could be tough Bine, enough knock as it eu dat. looks on paper, right? I mean, it looks very empty to Knock that or south finish? side, but Knock finish. realistically, you're gonna have Sigma who are Așa, looking knock very finish. proactive in making sure there's nobody sneaking into their Mhm. territory. You've also got Mind Weapon and S2 are now making a break for it, coming down into that south side. So for both of these teams, it's gonna be really tricky to get inside the zone. Oi, I think oi, they oi, cum îi realize ține de that sus. and realize that it's gonna be Next Gen even ăștia de harder s-ar and întinde mai both can repede try aici. at the same time. So the play here Îl prinde și pe might be Denis. just to try and defend, get rid of one Ia of ca, these teams vezi? first, El, go on aici the de-am trebuie și aggression, mai în stânga and pe aici then pe undeva. Sus. Și să nu-i dai voie să Step by intre. step, team by team, it's difficult in Dacă some Next Gen, dacă especially am as sta până la circles urmă, close cum in a and făcut third, fourth, SBG-ul, fifth parties come into play. Hop. Next 10. nu mai trec Baby după asta în următoarea zonă. Next Gen, should I say, S2R takes a couple of shots in his direction by Big Baby fight. A small tiny entry point into the circle. with Ja, the da help of ne those gem un minus buildings. nix. Nexus go down. Nu-mi It place is what zona it asta de is, la it was penal. what it was. They Asta e Ok, Sanok. Sanok e move and they Sanok. fall down while Escape Esports going up against Shockwave, Razorino inside the building, and they getting cooked up. Molly's being thrown out by Nets and the rest of the Good. team with the DPS. Finds Good. one, and they getting cooked up. Looking for the second, Must- and must- Razorino clutches up for Shockwave. Okay, this guy, he did this Escape yesterday așa as e well. păliță îți vai de continuing dânși. that. Well done, Bine. Razorino. Păi, dar toți My joc cu de favorite name brosuri. on the roster, Escape I have to așa e. say. I know, His right? name, I love repeating it, and thank you for giving us opportunity to do so. Big clutch coming up there for Shockwave. I gotta say, Escape had a fantastic play there. They did a Uite, good noi job. normali fight It's just, you continuu. know what, when it comes to that experience, then Cred and că the mă DBS, băbăi to be ușa să fair, intre în you know, zonă. sometimes it's just going to happen to go to that Shockwave roster. But now we see Sigma and Next Gen going at it. That's something I did not expect. But Ебать, și Epsilon's gonna crash crash odată și full ăștia, straight Doamne into the ferește. mind weapon, and it's not gonna go well. They're just down to a solo. Rogo does go down, so that's No. one, but no, it's gonna be Dar eu cleaned bătut up și drept. very, very quickly. They will learn ASAP. That's just not how it's Și done. Baby deasupra la Sigma. Reaches to the mind weapon. They did a good job there of defending themselves. Unfortunately, losing one, but you know what? They still have 3 up. It's all good. It's all fair. Sigma now trying to do stuff, but Big Baby, they're doing a heck of a lot as well. Sigma taking Не, shots. подается на ты еще. Big Baby, I said they found an entry point. Will the circle centered up Asta more a towards rămas. that river, so they could stay where they are. That's giving them the time. Da, da, nu știu următoarea zonă ce fac, Baby. Din poziția asta nu mai ești. Players knocked to their knees. One left up. Can they find a bit of a revive? That will force, of course, SBG to move into the circle from the northeast side,
was Shockwave now going to face the brunt of Kazakh. We talked about Kazakh's weakness of getting those placement points throughout a consistent amount of games, and there are 4 eliminations. They're in the top 9. Нормал, есть привет, Shockwave. They do indeed. Kasich now the first or the next two have a little bit of an upsy daisy. One does go down, but that zone hurts them badly. It centers up on that river again. Kasich gonna have a hard time here. Spirit now need to fight with Enigma and with Dagestan over to their south side to even try and get inside a zone. Once again, S2 seem to be in the center of things. They've moved in, they've avoided all the other teams. They went kind of past the likes of Enigma on that southwest island, and they found themselves the perfect compound. Will they be able to hold on to it? That's going to be a question they will have to answer, while all the teams around them battle to find their way through. Dagestan moved away. The majority of the teams Spirit top 1. Painamo team Spirit moved in. Sorry, Dagestan weren't in Так, știi fight-ul ăsta au șanse să ridici pe deal, poate. Strong spread and Enigma team Spirit battling in Painan. Team Spirit. Așa, pe ăsta battle, așa. Taking the shots, Nomi with the DPS, FPP play. Ușor să te uiți să vezi cum joacă, dar când dai să joci. Nu știu dacă e Spirit top 1 în 2 player și încă în zona asta. Slabe șanse. E ca S2 au șanse, că iau centrul zonei practic. Depinde cum se dă zona de-au. Vedem. That mainland position. It's wild how these circles have shifted across the last 2 phases. What I presume would be a mainland finish has gone heavily towards the southwest island and in fact takes shots out in the open towards the Dagestan player, not behind a tree. Ai, nu știu. Nici zadira nu știu. Trebuie să-l Da, el deschid. But Dagestan, they've got to be protective of their own space, right? You know, they've got to fall back if they need to. There we go, going inside of zone. They can allow Spirit to actually push up. It's not bad to retreat slightly, because you can also move a team by baiting them to come out. Și le-o merski există. Da, baby mai au acolo o bucată de deal, mă tin cu unii poate în zonă, nu? Da, dacă în următoarea precist nu intră. De acolo măcar să ia. 3 până când dau. Da, cam puțin. Lor le trebuie multe puncte să fac. Mai mult, nocuri, da. Ea trebuie să facă vreo 35 de puncte. Although they have their own troubles to deal with this circle going down south once again, they have to find some kind of an entry point across the way into the southwest island, and with S2 teams shooting at them, it's not going to be easy for the Mind Web. Au zona normală. Au noroc etichettele astea de pe Sanoc, să fost pe ranghele așa. Dar și Ginicat are arabau să iei poziția aproape de pod. De cam dacă s-ar duce la pod, ar lua o leacă de unghi. Minus cască, minus... But I tell you what, 5th place, 4 eliminations, that's a decent start to the day. So și ăștia S2 n-ați le dai voie să intre în zonă. Numai îți dai zona pe dânsa, aici un hard shift. Au o bucată de zonă ca tare la o teatră, mă ting. Credit to Big Baby though, right? I wasn't expecting him to get the better of Sigma. Oriunde e Denis, oriunde Baban acolo este. Mai scurt, Baby unica și mai poate să facă e să închidă Dagestanul, mai că Dagestanul primii e zonă. 24-hour break that they had, of course, maybe doing a bit of VOD review and seem to be coming into today's game a lot more prepared into the top 4 with 4 eliminations. Well, S2
Sprayed Давай, supremely яка inside the ще. comfort of their building. Ban takes a Și el nu shot. știe Bang că vine bang nu onto stânga sau. Dagestan. Sau așa la nu vine. Good stuff. Big Mhm, baby, Spirit you're right. s-a They've băgat done în super ăsta. duper well here. But Ce we că do muie see trebuie să Spirit intre. coming in Ei onto bate. S2. It's a No, good Baby push, trebuie să but those trebuie să-i nades închidă are pe going to Haieșca slow zași Dagestan down mai întâi. to just a little bit effect as Și cu well. Haieșca asta. All of a sudden, Spirit O dat o not ricochet here. вообще. Yeah, they Nu, are a gonna avut go noroc out că to era try to un hand 1 those HP. points over to Ah, păi da. S2. Gata, Big baby. Baby Te-au now buhnit de showing post. out. That is unfortunate for them, but there was Wow. not Și cred much further să they nu could găsi really go S2. without a ton of smokes. Nu i-au and ținut whole lot of normal pe other stuff. Dagestan. Third place, fantastic Trebuie start for toți them. trei That să top focuseze three pe here. Dagestan We're now atunci, just down dar așa to au those trecut two primul teams. baghi și 4 pleacă. 4. Dagestan 77 coming in today's games down to 15th in the top 16 and Uite, now with a Folopineș. potential first place Sau finish, Dagestanul at poate least să iei. second. It's going to be a Давай, much better Федорчук, start. Dagestanul. Out into the open on top of Este the și rock. o tași Ugly pe și gets the acolo. knock, gets the elimination, cooking up a nade. Have S2 hit the wall? Have they relied too much on the building? Da, așa e oricum Possibly. o bucată They've de got to zonă. have that plan B, plan Au, C dar on următoarea board while precis the că four trebuiască. members Ei, of Dagestan wrap around and Da, knock da, și inside eu the nu a blue. fost cadar. Does the damage. Jakey takes Nu a știu, ton of așa damage, but he's Mai able scurt, to heal Dagestanul up cred while că the e members știu, of da. Dagestan use that Dacă spot Zadira low s-ar ground mude Aici și mai în to dreapta, o leacă, get tama out of normal. cover and Au. out of the O, sight da, of am S2. apreciez. Mai And de that's două an nocuri, gata, am incredible asta. nade with the double knockdown, 2 for the price of Gata, 1, nu. and that Și is din going și to poziții, băi, be Dagestanul S2 ăla, ia eliminated, ibu. and Dagestan 77 Cât mici nu take s-au the văzut și chicken am. dinner. Wow. What? Nici Dancic. Huh? Dagestan just snatching that Și win. cum o from pregătit Bă, o win-ul adus-o ăștia pe S2. din I mean, S2 did such a good job there, but you're right, they did. Și S2. dacă pui la 2 și îți pare că îți meargă la mai de... Nu, ca să... Știi pentru ce spun la 2, brat? La Că ce? e cu zadержcă, tu rămâi în urmă. Să nu rămână zadержcă mare. Da. Sigur că nu intra pe YouTube. Crezi că dacă punem pe 2, apoi vedem înainte la... să facă în stream-ul sau cum? Deci, mă. Вообще, я Саша zic să faci pe TikTok. Не, turneile astea pe TikTok nu o să fac. Dagestan Nu 50 în total. You know, that is, I think, where experience comes in Imperium, and you know what? In some ways, it doesn't even matter. They have Câte meciuri equal sunt points total? out of this game. 6. 5. Dagestan Baby just 9 take puncte. the confidence of getting Normal. a chicken Dacă dinner fiecare so meci să facă câte 10 puncte, 9 into the rest puncte, of the bă, games. Ce se scalific. repetă? S2 still Era performing Iulia de 3 ori? extremely well with those Da. 9 eliminations. Team Spirit Yeah. racking up 10 for themselves. For me, the big surprise is Dar Big ce înseamnă Baby, Ursa, nu? 9 points Da, for așa e la Dash, themselves. They were așa coming into today, au by the făcut. way, on only 11 points. So they scored Un Sanoc, Până 3 și numai- rangeluri și 2 Miramar. Până și numai Nexus și 4RB au slot garantat în day finală, da? for Big Baby and secure Care finală, brat? Și cu tine? Și grăiești вообще, de unde scoți așa informații? It could absolutely Top be. If 30. that Sandhawk is any, is Ei any n-au slot suggestion garantat în of how finală. they've Nu improved slot, Ei prost da, au s-au puncte calificat. de ajuns I think încât most pot definitely. nici să nu That was really, really joace. good from them. They got rid of Sigma. They got rid Prost of au puncte de Uite, ajuns. down Într-o zi au to făcut next mai gen. multe puncte They decât got rid alții of în that. 2 They zile. third-partied quite well that fight. And yeah, they got that top 3, that third Dar și asta e position. chei lângă microfon de supra la Of ventilator. Sigma, just quickly, I do want Da, to să say cheie I'm la mașină. surprised at their Nihoia și Чехол. mai vreau un Bugatti, vreau un but Lamborghini. Da. points out of that. But their positioning, they had that really nice trajectory. E un Lambo, outside короче, of da. Prosta cave, nimeni nu știe. right? And they came Prosta out din with atâtea the donații îți dai I seama. thought it was slightly Mai trebuie să odd. mai ghini ca Măi, Mel tu n-ai Stroy. vrut să mai iei Across cu the river Lamborghini? onto that southern island. Așa ești. And then it kind of seemed the way the zone Știi was cum Așteptam. проверка на El- верность. back, El- so I was kind Îți of vin cu El troli, mă- mă surprised așteptam. about that. It didn't El really numai work for them. fetele I think they cătăi. were trying to be smart. Asta era проверка на верность. Tu n-ai vrut să ieși cu trolicul, apoi și vrei să cătăi cu Lamborghini sau și. The zone did end up going to that side of the river, Da, so da. I can't talk too Vin în much. Moldova și mă But cădei cu I think it Lamborghini. was just kind of a Trolic. weird thing. Trolic. maybe essentially they could have stuck to one position and
and yeah, just kind of look, we were putting all our eggs in one basket. It's tricky in some of to give Пиздец, ще йдем 3-3 ле між да пилайвен кадоля, но со порнит. However, kind of stick to your guns, get control of one area, and if you have to move, you have to move. The mind weapon kind of did that, and unfortunately, Am câte minute, câte minute să încep meci? Vreau 5 minute ar trebui. Their results stronger because they stuck to that one position, and it was just a unfortunate gods. Может мелстрой вдоня засцвач фулла хибрид. Тащи, а вем во мелстрой печатаешь. Так я не могу вена к тебя минуть. Before we get into the hollow grounds of Marangle for game number 2. Mă aude Dumnezeu și ne-au făcut și niște torte moldovenesc. Eu mai mâncat. Da, mi-am luat niște haris la mine și am mâncat mă vedeți cu măronță. Nu știu. Bля, parcă mi-e rușine, știi, să pe live. Dacă ne-eram pe live, TikTok nu era așa de rușine. Aici știi cum, MARLOW, dacă salvează live-ul, noi teți care intră la noi pe canal, se uită la live-ul ăsta. Știi, și spar măcar educat pe live. Vezi că Carolina te-a întrebat dacă ai mâncat. Ce m-a întrebat? Am o mănânc. De ce mănânci? Dar nu zic soare.
Не трукайся это, не дудайся это. Ой. Мое море, мое море. Și несешь ты. А мой там только что намерен сказать. Moje more. Moje more. Не до края света. Ой, это Марлоу не насадки Ешьте, главные. ешь цинки микрофона. Welcome Ну back. чё? We've had the madness of Sanok Saudi over number Kumronzi. day one of the Oleg, PMSL EMEA qualifiers, мотивация ареста. which was won by Dagestan Нептура. 77. That will be И a massive Нептун. boost for not only their Нептун. confidence, but their position in the Паркобуци overall то снял standings обхваты. anymore. It absolutely will. That's gonna boost them Андрей Ропт. very much indeed. Not To no quite enough to point, get onto да. that top leaderboard there, but it is pretty darn good. And S2 team, they continue to hold their spot there, 72 points. Mabitex have 78, so they've got to get past them, but they're ever that much closer, right? It's looking good for them. Kasich team as well. So these teams all in the top here that are playing have all held their positions, but that means the gap is very much closer because all three of these teams had a decent game. So they haven't gone out first, they haven't done anything like that. It's just narrowing that gap. And an even bigger benefit that I didn't get time to talk about from that previous game that benefits Dagestan 77 is the likes of four Romanian boys, Nexus Gaming, all went down quite early with 0 to 1 or 2 points. That's putting Dagestan 77 from a points difference even better in their favor, right? Dagestan moving up to 11th place with 50 points. So a very good start. While the likes of Nexus and even Shockwave dropped down a little bit more. They do, but Nexus still tied with Dagestan. I'm surprised so many teams with the three of them with 50 points there. For so Romanian I boys. think certainly the next game, ones to look at immediately, just looking at who's going to break that tie there. Sigma as well, we spoke about them very recently, but 3 points overall in those placement and 24 eliminations. They're continuing that trajectory of lots of eliminations early on and not so much of those placements. So hopefully that's just a Sandhawk thing and they're going, oh, okay, cool, we need to move that on. But I think I know who you're going to talk about. Big Baby, a great result for them coming in here. Yeah, very good result for them. Just absolutely spot on. And again, you know, their journey is going to be massive. They're going to need to repeat this 5 more times, right? And if anything, kind of get better. But yeah, they're up to 19th, right? From a position standpoint, that's only 3 away from the top 16. From a point standpoint, that is 21 points. So it's still a big climb. Credit to them. Never give up until the end. I always say that. Don't fight until the fight is fully over. And Big Baby, they're looking to be the big adults, you should say. And I suppose, book their spot into the finals. Yeah, I suppose so. That is one way of saying it. But yeah, no, they have done a really good job. The real challenge, of course, is going to be those back-to-back Wrangles, though. That's what's going to get really tough for them. I think it's even more so than the Miramars, right? The Miramars, you have a little bit more space to work with. Fair. And at that point, I think you'll have either the momentum from good Wrangles or the, not desperation, but kind of the nothing to lose play of we can just go for these hot drops, get those points. So the Wrangles is really going to be how they determine how to play the Miramars. So I think their biggest challenge is coming up in these next 3 games. 3 Wrangles. I love that point. Such a good point you made, Neptor. Я ебашь плюс грязка. First one very short. It's a map that most of these teams will be aware of. Yesterday's games, and arguably the first 2 days of
games, Wrangle Ну, circles have нормально. been quite crazy. Hashtag Ребята, Natura Curse. пора на So hopefully стримимо. for this final day, the circles will be a little bit more healthy, a little bit more balanced in terms of giving more of these teams an opportunity to give us the best of what they have in these games. Ooh, interesting. I'm just watching that right now. A Тут lot of лаганешь. teams moving out of that plane immediately. Маузы. You do see Shockwave going to their normal spot. You see SPG going to their normal Латин spot. тут You see лаганешь. Big Baby up by Stalbert. Щит That's лаганяск. a good Лайва? position. It's definitely Mhm. out of the way. We'll Yeah. continue that Те trajectory нормал. from day one. But it could be interesting to Ага, see нормально, держу Nexus пик going мене. along with them. So again, we've got a little bit of that hot drop, and I could easily see the same thing happening with what we saw with 4RB and Nexus in Sandhawk, right? Those kind of large spread out loot phases that end up losing you players for no real reason. So Ну, Nexus сюда and Big коснулся, Baby я really gonna have to be вечерний. careful of how they play this Что next там рисовано? few minutes rather. And yeah, it is going to be an interesting one to watch as that plane path leaves. We will be getting that zone pretty quickly on here. Oh, ouch. It's not bad. It's not a bad zone by any means, but I'm just feeling for those teams that I was just talking about. Things just got a lot harder. I'm deciding to be quite positive and highlight the fact that a good 2/3 of the circle is in the mainland. One thing I want to kind of point out is this is the first Erangel game in which Shockwave have had an easy point onto their drop spot. So the reason why I say that is because even though the circle is quite south on phase 1, in every other Erangel game they've had to travel quite far to get to their drop spot. So now by dropping quite early, I'm looking for them to rotate quite early from Severny and head into the circle a little bit earlier. Dagestan. Oh, I love this from Dagestan. They're continuing that momentum, right? They took the win on Sandhawk, and they're going for the win on Miramar, at least in terms of those points. It is only going to be one elimination, but I know they know that Kasich are right next door. They saw them move over that hill, and they will be going in that direction. I think at that point, Kasich are far away. You see their vehicles on our view just being tiny little dots at the moment. So, again, you are seeing that kind of wasteful loot phase elimination, but I think that was not K6's fault. I think they did go there as a squad, and Dagestan just showed up. The rest of the guys were able to get out of dodge, but one fell behind. So it is unfortunate. Так що там? Касько пердутун челик шлята? From Dagestan, I do like what I saw there. So much about how Горит teams вода. play and the little movements they make will tell you what their mentality is to a certain extent. And for that play, I really feel like Dagestan are feeling good right now. I alluded to the Зона Shockwave looking to see them rotate quite early into the circle. It's something that I would recommend for the majority of the teams as well. Because of the plane path, naturally there's going to be a much higher chance of teams located to that northern side of this circle. So if you leave it too late to move in, when I say too late, not like super late, but in terms of too late of on the cusp of phase 2 popping up, you could very easily get caught out. So timing for me is going to be quite important for a lot of these teams' rotations, such as Escape Esports, S2, and Dagestan. Even though they're in the circle, they still are on that northern edge. So I'm curious to see how it pans out for those teams I've mentioned. I'm just watching TNL, actually. They've got a massive 2-2 split coming in, both from Quarry, actually north of Quarry, and then down to Ferry Pier. It does look like the former is grouping up down on Ferry Pier. They're going center zone right now. But that is a big drop to make there, especially when you know the zone went down by Primorsk. So quite easily. I find that an interesting Да, ну, кому вот those что scouts шарнить, там went very высоты. far ahead, but it has worked in their favor. They are going to be centering on up as that zone continues to go in.
2 spots of this phase 1 circle Eu that nu m-am were, pornit cu locked down as a strong Împreună. position inside this phase 1, kind of leading into the later phases. Give me 2 of them, Neptura. I'm sorry, what? Say that again? I'm sorry, what? Maybe I didn't word it correctly. Huh? Give me 2 No, go ahead. positions inside this phase 1 circle that you would recommend for teams to lock down as a strong spot. Okay, I heard you the second time. Here we go. Strong spot, those little compounds right behind a lighthouse, right? On that western Okay. bridge side. Gonna be Це МКТ super, із super Харишні. important. The You other mean one I'm in gonna Military Що, нічого? Island or on the mainland? Та ще No, капнемо? on the mainland, right? Да, right ми касались. behind, by garage and gas station and all that. Cool. The second Okay. one I'm gonna say, further Що up це there, мікрофон, я Алматинг. don't see it going to the military base. I'm Да, да, looking да. at the Pachinki Hills. That's gonna be super important Ooh, for teams. yes. Уетон Ну, Масхариш. интересно. From Интересно, Gatka, глубоко that's из gonna be Хариш не really сдугли. important. So I'm looking at next gen, we're in Pachinki. Мало I'm гleich taką looking at sytuację. TNL for sure, who are right next door to those little compounds there. They really need to Și евро get екип there, românească get azi some topun. sights on those two areas for sure. Eu zic că Nexus e un top 1 azi. Totally. Да, eu tot SU Nexus am now vrut să moving zic. in, across from the runes E location activat huineaua down aceea further ca into să iei the arma circle, fără the glanțe blind de jos. weapon Dar as și well, normal, so este it's rum e-sport, nu e a little rum bit ahead simplu ca towards la center. scrimări. Center is Să e rum definitely not a e-sport, bad în primul spot rând. in this phase 1, especially for Arma nu teams se încarcă singur când rămâi cu with 10 the, patroane, of tu course, oi cu because 0 patroane, tu singur trebuie să it's apeși just și gonna atunci o încarci. guarantee you Păi și phase atât 2 e position, manual and faci with în that, rumurile you're astea. probably gonna get a little bit more information. Again, they're doing it already, so not bad from the mind. Da, poți scoți și să te I antrenezi. like this from Mind Weapon. It's not Clasic, going când full joci, center tot into așa circle, poți să it's pui not ceva. going full center, it's Să going ții singur mid, tu. it's a decent rotation at a well-timed Nu, tu moment. n-ai They înțeles. are gonna see a little Eu am bit înțeles, eu am of, Nu ți iei înțeles loot-ul că... de jos influx singur. here from a couple of Eu, teams. tot, S2 tu poți Перезарядка, asta... să o faci. Știu, aici da, just poți. yeeting himself. Dar Nu, zic bratu, tu, n-ai înțeles. Cars getting airtime. Eu nu vorbesc Am despre asta înțeles. că lutez singur sau lutez manual. Eu zic de перезарядка la armă când faci. I do have to interrupt Tu you. перезарядка la armă nici că acum în clasic nu poți să o faci singur. Dacă ai un patron, da, dacă ai un patron, da, singur apeși și îți încarci arma. Da, aici poți să rămâi cu 0 patroane și să alergi cu arma în mână cu 0 patroane. Tu dacă n-apeși să faci perezariatcă, e singură nu o să faci în rumurile astea. Asta da, dar Dacă ai lotul 0 jos, poți Dar să pe loot-ul și faci. aici să ies singur. Dacă la tine e activat funcția și în rumurile astea tot să ies singur. A tu ai avut în vedere numai de perezariatcă. Da, eu de perezariatcă și zic. Oh, absolutely. 100%. Thank you so much. I Eu really zic și fără RB o să ia top 1. I don't think Dutch Nu știu, să vedem. Cum Cum ce, dar pe ăsta e rum e-sport. Tu în kibersport trebuie să știi. Să faci perezariatcă și singur. Și eu Razorinio ăsta și tvarește azi. That is Dagestan just down to 2 right now. That is going to be a finish, I think, on Razorino's part, and can do nothing about it, Imperium. 2 minusuri o dădeam. No, just continue to be impressed. His aggression, his control, his movement, absolutely on point. And now Wagner looking to take shots on towards SPG. I wanted to see Shockwave, should I say, move early from Severny. They've done that quite effectively and taken full advantage of that. Also, Phase 2 has moved up. It is going to be a mainland finish, a little bit more normalized, but also quite heavily northwest. Minus 9000. I tell you what, Escape have a perfect scenario right now. Everybody thought it was going to center up over that bridge area. I thought so as well, and it hasn't. It's gone over to Quarry, it's gone over to Gatka, and definitely the rest of these teams did not expect that because almost the entire zone is completely open right now. Sound visualization. Ce ai în vedere? Something against Magnum if they want She's to a come sound in. visualization. There's 2 of them in that vehicle, I'm pretty sure there, so it could be a little bit of a hunt down from SBG's side, but the teams are now rushing in all together. You know, I tell you what, we've never seen quite anything like it, the amount of teams just coming in
all together, all mismatched. Yeah. The players are in between each other in these vehicles, and Escape can just set up. If they can do it quickly, they can set up and just take the points. Yeah, cluster teams moving, especially from the east. You have Nexus Gaming, Big Baby, Epsilon on top of that. Ой, Тёма, на Hill, Ядур не and then you таишь. saw on the northeast, SBG, Shockwave as well, and even Next Gen, still in around that Pachinki area, but again inside the northeastern edge of the circle. 4 Romanian boys in the elimination feed. Shimei. Live lore. I think. Yeah, on to make it harder now for Escape Sports to create a stronghold in that fantastic phase 2 spot. Enigma numai trec de la Sosnovka că-i ținit Ionel. Da, може vedem cum stau Ionelul, că eu din câte țin minte stătea unul sus pe maiac, unul la benzinărie și așa pot să trecem. Haven't seen too much from Dajan. I know we saw 2 go down over by the school area, but they've made a massive rotation all the way round to the north side, so that could be quite good for them. We'll see how that works. But S2 again definitely have a type, I gotta say, and the type is center zone. Compound in the middle zone, as close to the middle as they can get. SBG looking for a bit of revenge per se onto the members of Dorin a lutat primul drop. V France, who will be the first to wave the white flag of surrender. It won't be Shockwave. They still have 3 players alive. I had to throw that thing Trat in. și baby în zonă. Apologies. I love you, France. Viva la Fără France. RB-ul cu Omelette du Dagestan. fromage. And phase 3 will Și caută center up Dagestanul acolo, nu înțeleg. accordingly. Great for De la S2, școală. great for the Dagestanul moment, с by the way, doi the- rămas. the Cam și fără compounds, the RB-ul îi sets and bate. chopsticks, always a fantastic spot to hold down in this area of the map, and again benefited from that circle shift even more. It's gonna be hard for them to actually keep hold of this, though. I'm just looking at the influx of teams you've got coming in. Their only hope at the moment of not being inundated with teams is that there's so many teams on all sides. Da, that nu are știi. really busy Nu, with nu, each nu. Nu other. știi, So el știi. if the Știi might Știi că știi. este aici, dar nu știi unde make precis sure e that no el. one gets within Și n-a să-l sort of nimerească 50 cu to 100 grenăzi. meters of them, then Numai de should să iei be unul okay, mașina și but să it's gonna plimbe. be a tough task to Ia do, că așa. so they're gonna have to be sure of all their angles. For RB do Eu take nu the știu, Da, Royal. unde s-a dus el? but it's not really going to work. In fact, Roby does go on down. Dagestan in the background looking for those eliminations. L-a auzit, mă tin că gata. Got one knock onto Robbie, but yet to confirm it. Magnum PIing his way through. Sarah inside the blue should be able to find a bit of an off angle. A revive. Greu, блядь, eu nu înțeleg ce așa de greu. On a side Oh. note, by the way, is Și am ultimul trebuie să-l Omni bat. goes down. Initially, de-al you fugi. mentioned correctly that 4 Romanian boys were kind of on the hunt for Escape Esports. Because Hai, Lawrence. Dagestan Hai. rotated in this direction, it was Lawrence Давай, that бля. was on this radio tower hill. That turned Unul de la focus zonă a from murit Romanian boys și ăla onto knock, adică. Dagestan 77. That has massively benefited Escape Esports. It absolutely has, 100%. They've been allowed to actually move around. We're seeing them now be very, very fluid with their movements because they Nexus don't cu have that Sigma. threat. But Nexus do have a threat. It is going to be up against Sigma right now. Dar Exo e singur acolo la 2 etaj. Nada Hala on the prowl. Dar e bun că îi presează la primul etaj ca tare. Nu le dă voie să duc la 2-lea. Ой, not блин. Numai la allowed mine la to rozgrăzești spread sau și around, la... however, it's a 3-on-3 Așa e live-ul, because are el. Redox is also eliminated. Lagurile I cu wonder how much Sigma know about Eu it. ce Will it be a lăsat, little bit da. more defensive? But lovely Хорош. Molly through the building. Once again, gets another knock on towards the members of Sigma. So Ой, now бля, it's two. он хп The ловился. pre-fire Ой, shots, хорош. but with this shotgun, that's going to be a latte. Ultima. Cooking up a lovely coffee in towards the members of Nexus, in through the window, over the wall, hangs around the side of the building, just Ой, бля. playing with the members of Nexus. Uno Finds v1. another one. Is this going to be Romania? Shut down by Sigma in through the box. Catare are And they've șansă, been Madness. primed Dai up sari în cap, by amă. Kapahala, the IGL, the clutch master. Will he be able to turn it around? Sorry, it's Exo Machina. I thought it was Kapahala. Will it Vezi să be nu dă finish, Exo's că el tot turn să nu dă time to finish. shine in Nu, through nu the dă stairwell? finish de DBS altceva, versus că n-are timp. DBS. Who's going to be the master of the DBS race? The reload.
the reload from both players as the blue zone climbs in. Neptora, I don't know when this fight is gonna end, but my god, they're giving us a Бля, show. зона кам. Bună, trebuie să o încălzească They până la sure urmă. are. I love this from Exo Machina. He's gone out of the house completely. He's trying to get into zone, but Sigma has the same idea, and he is murit la gonna win zonă. that because the Bля, Blaze a murit Rage la just zonă. hurts too much. Nexus Gaming going out first because the Blaze Zone was Ебать. the real MVP Без зона, in that да. fight. What a play from Ебать. Sigma. I love the Nu, aggression просто coming in DBS-ul e from them. DBS. Și s-a oprit. El și-a dat pur și simplu aptec mare și nu a reușit să o dai. Trebuie să-și dai și mitic. So I'm going to be a little bit critical. However, from an individual play, Sigma, absolute credit where it's due. Stage 4 Blue Zone now starting to close in because we need to turn our attention towards Și the le-au mai dat location mai of des a acolo few cu of these DBS. teams. Escape Din Esports săritură gonna la be put geam. under pressure by the Nameless, moving on up to the hill. Harry Potter Tower in their favor as Fake moves around. Sama gets a knock. The Nameless will have to backtrack just a little bit because they gotta know Ебать ты that the на rain of лошадь Fake is не gonna be факт. heading in their direction. They do get a knock Ai, on că e bun. Fake. That's Știi gonna că leave te-a Dex nullified. on his own for Escape Esports. Ну, высади пешал. Я, кажется, It дощ started соло. off well, right? Ой, It бон started молик. off good. They Ой, had that бон surprise молик. in the bag, but TNL just able to do a little bit too much with that. It's a difficult position to really hold on to. We've only seen the most experienced actually be able to do it properly. But I think they still could have done a lot more with that if they had maybe one more on the upside of Azi văd that mai bune sniper flori, tower, parcă. maybe upside the hill a little Azi bit. grupa e mai parcă bună. da, Off așa. angle, it would have worked more in their Așa favor, este. but as it is, they do go out with those two eliminations. Fighturile Wanted sunt mai more. interesante. Epsilon also want more. They've also got to next așa e gen, când though, echipele down sunt mai to a bune, e clar. solo, trying to do something with that shotgun that isn't gonna happen to a buggy. It's all metal. You ain't gonna do nothing to that, and Blade gets shot through the Cheater. smoke eventually. But by Team Kasich, not by Why been Epsilon, so they smoking? still sit at 2. Now Ei, he's got them all Și over acele him. și știu They să-mi know puști. exactly where he is, and that's going to be a quick escape. Like the shark-infested waters down on the southeast edge of the circle. Two teams are hunting for not only each other, but any other victim they can take down. Like a scene out of the film Jaws. Kasich will backtrack accordingly into the Pizdeți, eu rămân tot timpul cu microfonul aprins? Stans. the remaining two players to the left of them in front once again. Și The comenta mind ceva weapon in the interesant. perfect compound. Ну, так Good job to the mine weapon. They've been able to hold on to it. Грей, я a bit сейчас не too сперекерам long. микрофоном. We still do have Oh, 12 Prince. top 12 teams on the board, so Grey it's singur not cu tine. time to go out yet. They still have a Ei, lot da. of work to do to Ah, secure meu those подруга placement есть. points. But based on where the zone Grey goes, смысл it's по going душам. very, very well for them. I'm surprised so much of that Încă eastern asta, side is not being telefon. utilized at the moment. Бля, but аж де Big supra la Baby Baby încă a wants to venit be able to Epsilon. live a little longer nonetheless. They could actually be very helped Dar și out bля, au here. luat ei Epsilon poziția așa, too eu nu focused. înțeleg, They've got bля. Kasich on the other side of them, and this is where Big Baby could absolutely have a Mm, great Și încă și advantage. deasupra la Epsilon a venit Casic. I really Oi, love bля. the spread Casic from am așa Big farmează Baby. de They kill-uri have și pe 3-1 Baby. split with Dennis in the backline. The only thing that's going to be a bit of a Bam. thorn in their side, in my Un opinion, knock. is going to be SB. Hai și killer Și s-a pornit. E Epsilon numai unul a rămas. Kratos gets Da, knocked dar mai sunt over Baby the jos. lady. Dacă îl închid pe Epsilon, apoi să-i bată după asta pe Frostino, now Baby. last player alive from Epsilon. Kazik on the hill, moving away from the compound as well, could get Kazik sunt involved. 3. On the western Da, side, așa on că the trebuie Patrol să bău mai e țină. jiu. it's all Da, over ei sunt capat și ala de zonă. already, even on this phase 5, Depinde cum îți dă it's zona. very risky. Vezi că Hai, e blядь. jumate în open, jumate în camp. Dacă se dă în open, au șanse. Dacă în camp, nu știu. Minus baba. Încă 6. All you have to do is get your buggy, Și blow it comandez. up and set and sit Big behind baby. it. Сбедил. It might be a little early to lose your Ну, vehicles, ДК but сбедил родат, ну, there's no баба. one really looking at you. Yeah, it's 4RB, but that's about it, to be honest. Яка мінус Епсилон. Epsilon XRK will Ба. go Ну, Кася, down. си пресеза. Kazik with a beautiful Kobe pen chick, a Ебать. playmaker in yesterday's games for Kazik. Ага, A big там минус reason ББ. why they jumped
so high up and of course got 2 chicken dinners yesterday. While Big Baby off the back of a Тарі, wonderful start. а Юрія позиція, що Олесо і Якола. Ніж хай-граунд, а ніж лоу-граунд. Ніж вона, ніж алта. Doar de se ei Denis mașina și se ducă drept în canalele șele, în tunelele șele să bagi. Da, nu, că și-a luat și el noc de. Ei nici mașini nu mai au, mă ting. Oricum, au șansă. Ei încă 4 meciuri mai au să facă puncte. They have just gone down to 2 right now, and it doesn't feel like the SBG we saw in day 1. It feels a Ei, little dar bit pentru și scattered. și asta e juti mole cu asta. I think, 3 eliminations on the board, top 11. It's not the Cască worst, de but unul. it's certainly not what they were in day 1. Gata. Дагестана минус, Шбабаева. Big Baby are eliminated in 10th, unfortunately, however, still with 3 eliminations. It's going to do a lot of damage. Бля, аж он стенга de forar bank și cu ei bușeli. Жестко. Я că и TNL-ul trebuie să-l închidă numai decât. Apoi că-ți duc să închide TNL-ul. 6. Ой, хорош. Давай, давай. Ой, хорош. Як așa, șcurăță marginea zonei. Și după asta mai fac și Are și killer. informații de este. Ca și. Măcar killer au făcut pe dânsii. Ia uite, și zona încă o iebat, eu de asta și zicem. Eu asta și zicem, dacă chică zona în camp în partea dreaptă unde se SBG-ul, n-au șansă, dar dacă vine zona pe dânsii, au șansă, pizdeț. De atâta că ei poate să joace foarte larg aici, poate să joace din punctul ăsta până în partea asta. Bun, aici e periculos ca ăștia de amul poate să vadă. E că atâta bucata asta poate să joace. Tare bună poziție au ei acolo. Brute force-ul Ideal nu vede. nu, nu-i vede. Brute force, acolo vine așa un deal în partea asta, ca așa. Brute force-ul tot din poziția și ea plus minus au luat un top pizdos la PMP Arabia. Fără răbi top 1. Băi, au șansă, ca tare au. Și încă killer poate să mai facă liber de acolo. Și în următoarele zone acolo trebuie prosta multă răbdare. Trebuie să te târâi pe bord, numai decât. Și ne are mai multă răbdare și ăla câștig. Ia că S2 pușează casi cu amuia. Kazakh a bit too busy to be gatekept because they're doing their own gatekeeping right now. Sigma Și nu unauthorized to get into this new nu zone. They're pușează. not allowed. They A, dădea mai they have a târziu good să pușează că position s-a at the pornit moment, zona. but Kasich Da. are just ruining their opportunities here. They're allowing that push to be made now. Kasich did a great job, I have to say. They Sigma, pinpointed nu? the team. They took a couple of knocks and now they've opened up an entry, but it's not going to be free Prea for aproape very s-a long. oprit. You Trebuie have ori să all pușeze those Sigma, vehicles. ori Look at all să... those vehicles just full sending it. S2 right behind Sigma, right behind Kasich, and it's all going down now. Și ea că S2 a mai au intrat tare normal. They're following an element of consistency and getting into the top 6, so Ну, certainly сейчас бы минус кассы. part of the evolution Да. that I wanted to see from them coming into Я свои today's танец кудовой games. экип. S2 have a lovely spread, not fully committing to the fields. I think they're also confident Вот that their патрон backs был are инспатли covered as well, латец. so they can look, although in a bit of a prone position, fully forward as one do on top of the rockets, lock onto a player from the mind weapon, but return quickly by the mind weapon onto heaven. The revive going to be pulled off. I like what the Mind Weapon are doing, actually. They're using vehicles. They're not being stunted by the influx of teams. They're going around. They're scouting out a little bit. They just have to be careful not to go too far as Shockwave do catch Rogo out there on his own a little bit. They're going to try and stop him at Well, any not point, smoke but the fight isn't over between S2 and Kasich. They've Da, done da, so știi culci? much here. Those nades were flying. It's They so have been bullshit. able to get some sort of health
back a little bit, but the mind Давайте weapons might be штикулка game дара. over for them if they don't do something really quickly. This Voi is ieși încă brutality. 4 This is the meciuri, iar definition of Da, еще a până la vreo 12 deathmatch. stăm încă The vreo circle shifts and the center's on 2 top of ceasuri Sigma, minim. but honestly, I can't really put any Ei, specific gata. team Să in the Mine advantage. și bă, vreo I suppose four Romanian boys, 1 if și they can ceva get și rid of până Shockwave terminați. as quickly as possible, because they have that Dacă one fără RB-ul inside moja advantage închide pe for Shockwave, quite a apoi încă while. ghini. Royal Давай, picks давай, up, давай. takes Ой, shots. хорош. Pe Razor, doilea, mă. okay. Da, el singur s-a luat knock. Ебать, что за хуйня? L-a scos ori nu l-a scos? Nu l-a l-a scos. scos bagă. Căpieț cum a scăpat. I hate to say it, but they gotta know where they want to go, and they gotta commit to Ce la prost s-a oprit și s-a luat driving knock around the singur. vehicles is just how you lose players 2v2. one by one. Yeah, in ways it is, but we've seen this a lot. This weird car meta that personally I love, but Măcar you've got to killuri, au control it, 6 right? killuri, It's normal. got to be very, very Yeah. controlled. I think Shockwave started that control, and then it kind of went into a bit of a chaos, just drive around for fun type deal. Ой, That хорош. just isn't going to Yeah. work. It isn't. So 4RB do get the upper hand on them. They're down to a duo, but so is 4RB. 6 eliminations to back that up, but it does not help their chances of getting the win in the end. None of these teams have any more than 2 players, by the way. 2v1, v1. Da, toate echipele câte 2-2-2-2-2 și o echipă de un player. S2 have done a great job again. Know their backs are covered. Along with 4 Romanian boys, Sigma have continued to stay alive through all of the destruction, through all of the madness around them. Are sară ăsta. Nu mi-e de Even if we revive get la a lată. revive, right now it's just Și one ca să mai player vină un kill dead pentru center, 4RB moja. prone down, hoping Așa, for the 7 kill-uri au, da? Sau best. 6. De-am eu pus kill-ul. It is a shame Yeah, they're ca so șapte. far Nu, apart nu in știu. that they couldn't Bo. get that revive, 'cause that was a really decent split. Mai Păi trag din nu timp repet alea. viesele It astea. was gonna be so helpful Deși, to them, până la urmă, but in the end, it is tătă-i- going to be Măcar what sare tătă-i gives ghini. them the win. And in fact, is everybody just kind of Joc frumos. slowly Ia uite, și-au entering și into zona it, încă. slowly trying to hunt each other out. Normal. I suspect we're going to have a very quiet next few seconds here in Imperium. Nobody wants to make a sound. Nobody is really moving apart from a few Nobody's few gonna snakes know. in the grass. Eu zic că e Shockwave have clar. been dealt the short Zici end că of the eu iei stick top here 1? when it comes to this new zone. Everybody is inside except for them. Shockwave-ul, blea, pas le fac probleme ca tare Is this wheat field. la 4RB. Could say they pulled out the small baguette of the bunch. They're gonna have to move in from the north. It's gonna be a tough task for them. Can they stab Sigma in the back? The thing is, in this moment of the game, at this very late stage, bar a nade, the second you take a shot, Și Madness the pas le second fac you probleme stand la, up, la you are 4RB. exposing your own position. So you gotta make Știind every individual ca single lui second Madness. count. All of these Ой, я players весь are dormă, looking for a măi. Dacă single nu... pixel out of Măi, place dacă or te ieșiți, eu affect the dorm, măi, last și măi. Tu player ieși ai that duci is culcă, alive, dar și stai. uses the hard cover of those vehicles to keep Vă himself ascult pe alive. voi cu ochii închiși. Știind individual ca lui Madness, ăsta liber de 1v2. Iată văd cine e top. No one is doing anything. I question these smokes, to be honest. From is that S2? I think through those, I'm questioning it for sure. I guess he realizes that the mind weapon, he has that angle on them, but in a zone where inconspicuousness and invisibility is Zona king, 8, bля. to put those smokes up, Ти just са cu bizonul, pinpoints pușcă you nu mai are patroane pe directly, el. all eyes on you, and that's Oh, where it's Madness. gonna go down. 1v2 Așa la că Shockwave? Știu că bizonul e bun. The blue zone starts to close in and teams start Da, le-o dat to Dabiv. move. Короче, au șans fără RB-ul de top 1. E cam au șanse de top 1. Bля, că mă uitam eu la și iarăși la PMPO sau PMPL, nu știu. Bloodline, știi? Da. Că Alina și ăla când pe burtă și pe top 1. Fix așa. Băi, короче, Mă uitam.
Pricolul e că nu știu cum sunt și fără RB-ul, că la dăși acolo sprânești că ei trebuie să vină în vale, știi? Și poate să-i vadă de sus. Da. Trebuie să-și arunci și gen să le dea, mă, băieții. Uite la Rogo, băi, și de aproape de Casic și nu vede. Da, pe stânga și. Ia, l-au văzut. Хорош. Eu fura kill, bля. Și uite, eu-s doi amâia. E ca mă Casic pas scoate. Așa, și în dreapta, brat, mai e unul. Hai, că mai fără gol. Au șansă. Это уже скоро, сейчас я спать. Da, eu tot zic că îl scoate. Și fără RB îl scoate pe Casic și după asta rămâne fără RB cu Shockwave. Că și ne-a dat smucurucile. Ia. Ну, я Și mă fără RB-ul îi scoate pe ăsta. Îl scoate. Am mare zonă. Shockwave rămâne 1v1. Bля! Да, Хорош. 1v1 Royal, 1v1. Ой, și de low ăsta. Ia o arheșcă. Iode. Давай. Bun. Yes. Am murit. Ia ca așa. Ți-am zis că așa și ne are mai multă răbdare așa la câștig. Dar și ne ultima oară că heșcă și la. Și haieș. Asta care a scos-o, mă. Royal. Fără răbă. Normal, хорош. Ia ca și primul top de la echipele românești. Și am și iar scătă pe hartă și să caute celeși, cum a făcut și ieri. Și aș treabă. Le ruinez. Hai că ne-a trecut somn. Au 19 puncte вообще. Normal, și 19 puncte. Nu-i primul. Primul pe ziua de azi. Primul pe ziua de azi, de la echipele românești. Nici Baby, nici Nexus n-au luat top 1 până când. Azi. I gotta hand it to Mind Weapon and S2 team though. They did such a good job with this game, with this really hard zone. I mean, that is a really tough zone for 9+ teams to be in that small of an area in those open fields like that. They did such a good job of moving in. The Mind Weapon especially, you know, from that compound coming in, trying to move in, getting told no, and then moving forward, you know, eventually as a solo to get second place. 12 points on the board for him, for them, and it's looking really, really good. Bля, dar dacă Danaim s-a luat locul 8 cu 3 puncte, înseamnă că ceilalți de la 8 în jos câte puncte au. 2 puncte, 1 punct. Ебать. La Baby le trebuie cam numai decât puncte am ea. Îmi scrie Amin, trimite muzic, vars. Ești la top 1. Da, te așa. It really does. They're doing a great job. If it was any other lobby, they would be just really having a good day. But when there's that many teams, Da, Team Spirit 0 puncte, Nexus 2, Dagestan 1, Baby 3. Amuia e topul Nexus. E topul meu. Da, eu tot la asta mă gândeam că tare că Nexus am așa să iau un top 1. So they went out very early on. The last time I saw them was when we originally went back up to Eu zic noi Ultima din partea lor am seara. Băi, nu știu, azi vedem. Sperăm că nu-i Ultima. Tot așa muia. Emoții, variante.
don't know exactly how they got squad wiped, right? Same as you, and they stayed quiet, but that was also their Uite, weakness. măi. Let's have a look at the overall standings after 2 games today and see if there's any significant shift. For me, Kazakh, we haven't really talked like we got to give them a lot of credit. Their consistency in today's first 2 games, it's really been commendable, and they are solidifying themselves very heavily in the top of the standings. Normal, fără RB, ia uite. Încă 10 puncte și ei sunt în top 4. Granted, SPG have not had the most fantastic of days. It's nothing like day 1 so far. But Kasich, to be able to be within 10 points for S2 team to be within 6 points of a team like SPG that held on to 3rd place throughout day 2, is looking Măi, really e un top promising for 1 both of those teams. am pe You'll ei și see 4 Romanian boys moving up into Eu Ei, sunt dacă e domnul un Băi. top 1, ești în top 3, poți să intri. close it really is. Wasn't it 15th at the beginning of this game? No, they were 10th at the beginning of this game, and they moved up to 7th. But Breaking team am așa să zboare din top. Close, so well observed in that regard. Shockwave, in their own right, came into this game in 14th, and they're up to 11th. It's Nexus Gaming that I'm worried about the most after these first 2 games, dropping down to 13th, and they're only like 11 plus points away from dropping down if the teams below them, bar breaking team, right, get strong results, and also Team Spirit, Neptora. Yeah, it's a little nerve-wracking for them, or for me, for them. You know, Team Spirit, I gotta go with my boys, Baby, but 23 de it's puncte just pe not locul seeming to 19. work, and when it comes to those points, Yeah. it's just not being converted to points on the board. To those 23 de overall puncte. Ei, standings. короче, So trebuie să it facă is a bit of a încă worry, 20 but, și you know ceva what, de we've got puncte. 2 more Orangles and then 2 more Să Miramars, califici. so they're still Vreo pulling 20-25 de fighting puncte. Ca să califici în finală. Lots of time ahead, and let's go to a quick break before we get into our second Erangel game of the day. Mai avem încă 5 minute de așteptat până la următor. Încă 2 Erangheluri și 2 Miramaruri. Teoma și iară grești cu microfonul ăsta. Ori el a Nu intrat știu. pe Discord să asculte. Nu știu că mă uit la Ronaldo. Hai pe Discord, dar el nici nu grăiește. Și aș juca un CS până să începe meciul următor.
Îs? Joci cu ăsta? Da, mă joc cu Stasic. Eu tot joc game. Dar pe ăla ai scacit? Dar eu n-am comp, vârmea are. Ei, clar. Cum ai Și n-ai trebuie să comp? fiu streamer. Da, și să ai comp trebuie și streamer? notebook, da. Da, el e la lucru. Am două. Dar dacă vrei să organizăm și cam în căs, eu pot să mă duc la vârmă. Și hamuia? Ei, am ce știpila e. E, dar și... Nu, dar organizăm într-un weekend. Stripat oleac în căs. Хорошо. Îl găsești eu la partic și jucăm 2v2. Dar eu, vârmă joacă chine. Stas joacă Eu- încă și mai ghini. Tu pe Insta nu l-ai văzut cum joacă căs. Dar pe eu nu văd că vârmă joacă ghine, tipa ca mini-ghine el. El ghine joacă tot. Nu zic. Da, pe ea că el e pe vârto, eu pe Stas și jucăm 2v2. Jucăm pe Mercedes. Ei, pe... Să faci un grup pe dâns, pe... Давай, dacă noi câștigăm, ap tu ne iei în Istanbul pe o săptămână acolo. Tătă zbornă. Da, băi. Și nu? Nu, băi. Ai capeț. Eu, măia, nu știu că n-am jucat de mult pe el, eu nu pot să zic nimic. Trebuie să mă antrenez, dar... Eu care вообще am 2 săptămâni de când joc căs, dar el se plânge că nu a jucat de mult. Cum ai, dar nu ne iei tătă zbornă pe o săptămână în Istanbul? Dar și să faci în Istanbul? Cum și să facem? Ne arăți la un hotel Istanbul. prin Antalya, undeva, la odihnă, la mare, și să faci în Istanbul. Просто să te uiți, ce prim. Dar tu ai să ne-l arăți și... Ai, pizdeț, că eu Antalya nici în tu, Istanbul. Antalya nici tu nu știi. Dar și crezi că Istanbul, știu, și crezi că în fiecare zi mă duc acolo. Haidem în Antalya. Vedem, la odihnă, la un hotel, așa. Noi вообще за любой движ. Сборная Moldova. Так cum tu ne iei, tu ai grijă, noi acolo. Că e Turcia a ta așa. Eu mă apșesc cu toți, eu un cuvânt pentru voi, eu. Da, cu asta e, da. It is. It absolutely is. I can't imagine. I think I've been Voi talking numai about cu this uitat, quite a cu bit, but I mâncat. can't imagine the pressure coming Uitat, in cu over these mâncat, cu teams. cătăitul, cu We și... talked a little bit about it yesterday Atât with și este. PMSB, that being their Calitul. last day before finals, but in Și this one, organizez it's ceva în double Antalya și eu, that, măi. right? You've got both groups now having Da, these băi, îți finals organizez, games, poate and un you've got hotel, both bă, of pentru these tine. lobbies having to feed off Tot Nu hotel numai și pentru mine, vostru. pentru Everybody zborne. is going just go at Da, it, go, tot you know, hotelul și I have vostru. nothing to lose, then they're all going to start feeding Unde off vrei, of în that. Bodrum, If they're poate. more shy, more hesitant, Ei, they're all clar going e. to feed off of that. So there's a Nădejde din tine că ne duci undeva. played here Uite specifically și between ți-ai these cum two vă groups audă. in this specific day. Tu și Ghetrec. Și... O locul tău de-am chemam tătă zbornă la tine acolo. Care Antalya, uite, vă chem la mine acasă, la mine ca la Antalya. Și nu ne chem la tine acasă, dar... Tu grești de Antalya, dar tu ia ca nici la tine nu ne chemi. Tu ți închipui? Am pe ce vrei acasă. Dar și mai trebuie nouă Antalya dacă ai tot ce vrei. Ai unde să ne culci piețe? V4 podele pe acolo ai? Acasă. Mă cam. Nu și все, dar și 4 matrasuri ai pus acolo și gata. Absolutely, especially when it comes to, you know, Am camere дельные, uite, care matrasuri. Даже камеры отдельные, ai нихуя там не строим în luxe. Cum ai crezut? Опа, dar și nu ne chemi ca acum așa. Am 4 camere,
Salon. roster, but as a whole have not seen anything like this. So Eka big dacă ai kudos 4 to them. cameri și We're salon, seeing am some zic of these și nu ni people, chem, dar do fantastically well under the circumstances. Da nахуй. I mean, I know Ой, you've been не their сам champions видишь. so far. Да нахуй из You, Вакем. baby, have been В смысле нахуй из fantastic никем, so бля. far. Just the switch Ești from numai the chemat Organizez voi. ceva frumos. Uite, luăm și Voi- Tofix. Facem un vlog. Ascultă-i vlogurile. Că voi vă strângeți. A? Și nu mă luați cu voi. E că voi dacă vă strângeți și nu mă luați cu voi. Nu, să luăm la Camor. Camora in the club. Tu ești așa ăla cu 4 camere acolo, nu știu, și poate să nicazeze pe o zbornă întreagă acolo. Păi dacă și vii cu mașina, Cu mașină. Ne разберем noi cu și dacă ori și biletele scumpe, venim și cu mașina, pохуй. Главное să organizez tu acolo ceva interesant. au, ești meci sunt și pute. Vezi că glumă, dar eu ta serios grăiesc. Lasă ei, orice cu vreau să din Moldova. Ei, gata, le-am de cur la gar. Băi, dar epsilon ăștia și Mă, cata aici, вообще, miltă. In games, I think they've been more aggressive. They've definitely been just better in moments. It's sad to see them continue to. Dar Sigma вообще из califică, iau de gând califici, ori nu, că eu nu văd ei să facă puncte. You know, I'm gonna say that's not just a Sigma, not just an inexperienced thing. The amount of teams I've seen in the last week continue their Ești hot până drop și no matter subat. what. They will die every single time and then come right back. They will actually hot drop the same teams, even if the zone doesn't go to a normal hotspot. So I have no idea why teams Не, так это можно. continue to be so Yeah. Ой, да stubborn. Тёма еще фащ. Especially Ой, шидишь. when it's this early on, you just Тьома go gata, somewhere el else. doarme, n-are treabă. Again, to draw a little bit on your experience, have you had that with the team that you've been involved with, where they've been in a hot drop situation for a tournament? And what has your words of advice for them? Have you advised them to change your drop spot, or have you maybe understood their unique situation? It hasn't happened to my team Он specifically, but заебитый, I что такой remember страшный we did был. have a conversation about if this was going to be a thing, because I Fair. did want them Тёма, I ища knew урну? their gun skill, and I did want them to try Потому and что dominate some of the teams, еще на and just try and тесто. intimidate a little Ну, bit. я еще. Ну, But решит. I did say it has to be a maximum Кто of тут twice. живешь, If круто? you're not going to go in guns blazing and be on your best form from the first hot drop, you might as well never go there again, because they're going to know that you are able to be controlled in this zone, that they have the upper hand. So maximum of twice, in my opinion. If it doesn't work the first time, you could try it again. If it doesn't work that time, or if it only works by a hair, just ignore it and go on, move on, go somewhere else, in my opinion. Genuinely, this is a call out to all potential competitive players watching. Please Pierd listen timp și to așa, așa the ești. words that Natura put out there. You are absolutely dead right. Fundamental little rules like that really can help shape a team in a positive way. I couldn't have said that better myself as the fight continues to break out. Let's have a look though at where other teams are in terms of the map with this phase 1 starting to close in. The Mind Weapon have a Gaka spread. Next gen. Еще экипсы, что. and Epsilon. Dagestan hanging around the school area. Nu știu cine și reprezintă. You do see Shockwave starting to make that move down from Severny as well, and that's going to be a really open space for them. It's going to look nice. I think if they go in quickly enough, they'll have that control, but they may go up against their comrades in SBG over there in Yasnaya, because SBG tend to go for that northern side if they can. I am also starting to see a bit of that same split we saw from Spirit in the very first stage of last game. But if the zone goes towards Gatka again, if the zone goes away from them at all, I would really like to see a much better regroup and rotation forward. They have a Как great можно еще? I believe compound to the south of Potato Hill. It's on high ground. It kind of overlooks the farm terrain, and 3-1 split I think is healthy for phase 1. 4 Romanian boys hanging around Ferry Pier, so they have an opportunity to gatekeep in
Enigma. If I remember, they did that same thing in the last game. I could be right, I could be wrong. So yeah, time is ticking as Blue Zone starts to close in. This fight between Enigma and Epsilon XRK still going on. S2 hanging outside of South George. They have I forget who it is to the left of them. I think it's on the team that has the player nets. Escape Esports. They're in South George as well. I see. Ой, екипелесть, я кернав щас фак. Хай ладно, або на целек Сигма, да Епсилон ještě щикаво тайч. At all. I mean, Milta is a really hard place to hot drop because you have this, right? There's a massive road in between. Generally, teams take one side or the other. Really hard to get across, as we've seen earlier. And so I'm not sure that this fight is really worth it. I'd like to see a little bit of a disengage, but at some point you're going to be in too deep to get out. But the other hand is, how much loot do these guys really have? Sure, you loot on the side, but they've been so focused on each other. They've got a hard time to get into zone, right? SBG will be looking for this. They will start to hear these shots. It's a nice knock, but it's not going to be enough if they don't finish it ASAP. They need that push to back up. Nobody's winning at this. Simple as that. Nobody's Блядь, ну и тем 10 минут тебе ще лаш файт. not gonna win the war. You gotta look at the bigger picture. What's at hand? Top 16 teams make it to the finals. That should be your target. You're dead right about SPG as well. Potentially third party on the edge of the Milta train, overlooking high ground. Still teams continue to move on. Enigma. О, яка він нек судді урма. Хай, боєць. Вінець швачць, кілер кавець. Пшифаш. SBG у то так валафак, кілер, адік со пропец фак, кілер ветк. Oh dear, I have to laugh. Ай-яй-яй-яй-яй. SBG just... What are SBG вас їбат пітець матінг, пінтки ісла маржні дізони. Фурер біва, пропіді, енігма. And you know what? When teams do this with them, they kind of give them this opportunity. I'm laughing along with them. I'm sorry, Sigma. You're so much better than this. Ellipsion could do so much better than this. It's just... Я он целек Сигма, шди шижака шади пассив, бай. Курос террориста ди мултребес, жёш мулт майбин. Дуть кумсте акола, бай кумсте на щек. yes. Let's taste some lovely cheese. Have a sip. Of course, once they're over the legal age, I will, of course, state that. But just like this lovely, fruity, delicate wine. Oh, we're in game. Let's continue on. Let's move into the next circle. That's how I imagine SPG are playing. Ебать, шнул. Не ж нужде самак пас шиен щек. Ще мож відецьку м'єнтру воно дінан темпларін щек, шиен окш фініш. Because you absolutely should be doing this. If you're not doing this already, please do it for finals. I need to see how you play after that. Because wine and cheese in PUBG is my perfect weekend night. Amazing. Хуч пиздец ан темпла милта. Just add a little Он тратше processing SBG and уже, you're некс. good to go. And a few eliminations on the side as we see them getting them now. На there. форзоні. Та піс лутац, тет нормал, яка ще сфаш. О, молодець. Піс лутац на отряв. Бля, да роб за колопсі друм гіньо латунг. Шпас ідей нокло, якаша, нокло дорін. Ще ж маганітка з ші. Ой-ой-ой, роб за моєї веді пямандоїнг. Ведь. But Nexus have to push into zone, and I almost wondered that they didn't realize there was a team here. They always have this late of a Та rotation йоба through тут пі Milta епсилон. just north of it. I think they probably Out, tried that out. rotation, got wind of it, got wind of it, and then went, oi, we could do that. But it wasn't from the get-go. It wasn't SBG. Чому не йден серітуриш, пямандої сквать. Бам. Ой, йоданок, бун, редокс, хорош. Кому треба ребдіс її вунгя коло дакав машини ж сиду конкасала робс. З ідеї фініш, дями є позиція ще. І файт у лорейст.
It's been swapped by an SPG Nexus engagement inside love Milta. this. Ля. We've been inside the city basically for the last like. Ой, хорош, Дорин, красава. We have. Почему I я love how пуш? this Пусть, just брат. switched. We were just harping on Ну, the two team Sigma and Ellipsion ебать for хорош. doing this, and then here we have SPG and Nexus doing the exact same thing. What is going on? No way. Sigma aren't even gone. Sigma get that backstab onto Nexus. That's Бля. incredible. So that really hurts Nexus and their ability to win Бля. out this fight because they had a player in the backline in the form of Hapahala. Нормально, он трата збіджує ще, що факу шепті кілер. Шепті кілер де Мілта. With 0 eliminations, I'm gonna be critical. I love my Romanian boys, but you reap what you sow. They dug their grave. They deserve О, to for lie in RBO this 3 killer дямо. With Ну, 7 Ира, ну, eliminations, right? Finally, С we're вас starting to мефу see еще. SPG from day one. На It's капитации. starting to look good for them. They're getting that Ой, да, momentum. 7 сен шанс, eliminations Катар. in the first 10 games, 10 minutes even, right before stage 3 goes up. Мефу и меф. Мефу внутри будет субестимат. Ебать, довольно все богатый, пиздец, шинкшес доя кола. Ой-ой-ой-ой-ой, ко мне спарик понечали фосла форерби. Дещи бля с ей позиция ще серьез. Рояла машинок. Да. Я ебу. Ты мы выл, блядь, еще стань тем пчела, кони либер пас и бат пеешься. Пес дой. А, та пана еще фост. Дещи бля со богата еще ее нон целеек. Я то пара. Пиздец, де пидяло щела свием борт аста пентрущи. Харисианс. I'm so mad at 4RB for that. That was a massive mistake right away. And Spirit, first а я to что, get гонаю мой the two зазуб. that went to join their teammates. So I'm really mad at them for that. But it does look like Spirit have a massive 2-2 split coming in here. I'm surprised, but it's at the same time not surprised, right? I'm surprised that they're going for such a large split. I'm not surprised that it's Team Spirit who's doing it. This is a team that if anybody could, they can. So I like this from them specifically, and I want to see what they can do with it. You're quite right, Kasich have a fantastic position, but I'm also looking at Escape. They continue to have the empty situation in zone, moving in from game 2 now to game 3. It's the same situation, and they have Pachinki Hill. I would have expected next gen to lock down Pachinki Hill. In my opinion, they left that door wide open. That was a big potential late game mistake for next gen. Yeah, and it's looking more that way, doesn't it? I mean, next gen, if they really get their skates on, could get in front of Щи тем Spirit топону. И озак Spirit я топону, мой. Я чисто. It's gonna be a tough one for them to get going. Dagestan, though, in a world of hurt, Shockwave right next to them. It looks like Shockwave are gonna get ahead of them just a little bit as Dagestan try to get this wrap around, but they don't think it's gonna work. They go back the way they came, but they're going back on the wrong side, I have to say. You got SPG, you got Big Baby, you've got Kasich on this side as well. Both teams now going for it. It's gonna be such a bloodbath. Shockwave pulling the punches, possibly a little bit too early. Kasich moving out. Razorino gets out of the vehicle into the comfort of his feet as he tries to dance around the players of Kasich. Nades will be important. In the backline, Azer spots a player from Kasich and will be saying to his teammates, look, do not peek too much over the hill and knock goes down. Exashipa will confirm it. Now 4 players left while Azer disengages. Dagestan looking for the backstab from behind. The first team to move into this position was Shockwave, and they could be the first team to go down as another lovely naked to knock into Razorino. That was beautiful. Интер ж Дагестана можем спать.
was such a good nade, but it was quickly followed up by obviously a better one. Kasich continuing control here. Bamba. This really Контрадж nice Дагестан. split coming in here. They're doing such good work with that DBS. Is that a 4 times I see on the DBS? That's kind of crazy. Ебать, Тёдот. But Dagestan gonna be moving on in as well, taking Нихуя advantage of себе, this Кера. chaos, trying to Сейчас get её some залетит, more Аиша. eliminations. Cars are great for that chaos factor, and it is going Ай, to be Дагестан. working. Team Рупец Kasich Курла, just Каська down Аиша. now. 2-3 players. They do lose one there. Which team is going to work out this way? Limbo Boom does take a little bit of damage, but as the zone continues to move on in, it does seem that Dagestan has the хорош. advantage. Oh! As much as meeting in the as middle. much as it's worked out, for Dagestan, I do think they could have been a bit quicker on that engagement and possibly taken out Бейбінг both інтрат. Бля, йоша ми тоді бейбі, яка моя ям везуть. Kasich. So I I'm see gonna your be point. just that tiny bit critical, but otherwise an Але ви effective садєш. party nonetheless. They still have to move into the circle, and by taking out Shockwave by pushing earlier, that would have been an entry point. Whereas now, because Shockwave disengaged on 2 players, they're able to hold them out into the edge of the circle. Найс. Right, absolutely right, but no. Що за м'ясо? Wagner gets a little bit tunnel-sided and gets punished for it. That vehicle is going to run him straight over. Limbo Boom manages to secure the Shockwave elimination at the end of the day, but they lose one. They're likely to lose another. They're in a really tough Алредік, spot here алредік. in this zone because you Бейбі have Дімул Baby требес plus пше за іша Spirit. They've катар. also got a team to their north as well. Yeah, that's going to Дарс ведів кілчатки і сабатіла іш. So this north side looking way too О, chaotic. яка For my содусу на liking. I майсус. tell you what I do like though. Нормал, That бон, is бон, бон, бон. SVG's position. Дагател Yeah, содус. what a rotation. Шоланок from глазон. SVG. They were coming from the east, and of course with the А, уморіді лазон, уморід лазон, гад. down south, they opted to move in on that roadside and around Бля, Шелінтр Спіріт, просто ла бейбін, спаті підял. to where Team Spirit were. I respect No, that instead they of maybe Sopraler. haven't been too aggressive on this push, maybe understanding Ой, that the likes of Team Скріяни. third party from this Чим high злить ground месаж. position. The mind weapon are in their own fight. They're not really looking to get А, involved він скріян over злить it месаж. because they are looking right Андрейк in міні front of лішить them з and кріями. the likes of S2. Yeah, you say that they are, but somehow Limbo Boom has found himself in the middle of them. I think they may have tried to move away from that position. Escape, I'm surprised they took so long to get to SBG this ушепти кілер, а може hill, ми these факанг в Ропатру hillsides п'єште? from Pachinki Hill. I expected them to go 5 minutes ago. Yeah, previous circles, if they should have moved instantly from Cheeky Hill to this hill, or at least the compound that overlooks the hill, maybe have a 3-1 split, even a 2-2 split, depending on their favoritism, would have worked out. You're dead right about that, but now the fight goes on between Next Gen and S2. Next Gen were in Pachinki, they had to move out, and S2 Чиваші, брате, ще не пуш. held on to this position for quite a while. They shut down four Romanian boys. Can they shut down Next Gen? They're looking like they can. It's not looking fantastic. To be, in some ways, I'm surprised that S2 have held on to this position for so long. But as you said earlier, it's great protection. So at the end of the day, I think this is probably their best shot at getting closer to that top 10, top 5 position that they're wanting. TNL, that solo, had a great job. No one's known he's been there for a very long time. Otherwise, he would have been naded out to the lobby for a long time ago. So he's doing a good job there. Big Baby have been able to get rid of Dagestan in the meantime, so they have almost full control of that northern edge. A great split coming in from them down that northeastern side, but Spirit, I need to see more from them. They have so much zone available to them if they'll only take control. Yeah, they could be a little bit more aggressive, but again, I want to give a bit of understanding to what can be a precarious position, possibly being third party. SBG Яка given ша. an This opportunity, spirit. they get a knock and elimination Ісен on the спатіла, head. бейбі. Escape Esports, another knock by SBG, up to 8. Now looking for more. Victor, fight
SBG-ul ăsta e SBG-ul obiect. azi. Ca și prosta n-am și faci și caută player și pușează și... Ei oricum aveau 80 ceva de puncte într-o zi făcut. Îi doare la banană. Big Baby mai au șansă. Da, au șansă. Dacă fac puncte în ultimele meciuri, au șansă. Dar meciul ăsta, dacă eu în top 1, și ea că au șansă Big Baby să iei top 1. Ori Baby, ori Team Spirit. Amuia Spirit poate să-i bat pe SBG. Sau invers. Sau invers. Una dintre aceste 3 echipe să iei top 1. SBG, Spirit sau Baby. SBG o să fie top 1 la general, da, eu tot așa cred. Mai iau meciuri și cum joacă agresiv, numai caut kill-uri. Asta e top 1 în general. Darova, huba buba. Right away. I mean, that's not the kind of timing you see out of a team that's any less experienced than this one. So that is a really nicely timed retreat as well as no damage done to either party. But now SBG are gonna know that they're over on that side. They're not gonna be as free with their rotation as they might once have been. But this zone continues to make these teams really work for those wins because there's not much of that hillside left. You can see from this point of view, so much open, flat ground is available. Also, Team Spirit have honestly given the north side of the circle over to Big Baby. In my opinion, Spirit should have been focusing on locking down the high ground. Whether or not Капец, SBG-ul stau rău aici. Spirit o să închide SBG-ul, amoș. Adică Kitsune îți duce în spațiu și acolo. Naomi. O, bună, haieșcă a fost. Давай, mai dați haiești. Dar și așa de pasiv joacă Spirit, ебаный в рот, блядь. Нахуй лор кем щела вообще. Да я ж это эти зали joacă. Kitsune, бля, сережика, ебаный в rot. Du-te și dă-și tu niște haiești. Вообще странно joacă, bă. Și până mă jucau turneile astea вообще altfel, tipa diferit jucau. E ca așa. Înainte de PMSL ei jucau turneile вообще diferit, jucau foarte agresiv turneile astea. Amu parcă mai pasiv joacă. Și nu mai era acolo. Easy. Unde joacă ești? Gaming Gladiator. Da. Opa, și se duc fix la Baby, văd că. The mind weapon solo player is still alive as well. This is a six-way dance. Vreau și o McLaren, bă, și vreau o McLaren. Interesting that Effect is the only team, is the only player to have 3 eliminations right now. I mean, Da, acolo numai Efect, văd că amuia joc mai agresiv azi dintre tăți din Spirit. Finally, this has been the fight that everybody else in the zone has been watching, and here we go. Ia la SBG. Oi, haroș. Oi, haroș. Numai că nu știu cum să intri în zonă, ia mă. Короче, Baby, dacă închide amuia Spirit-ul, e top 1. Și ar fi bine ca ei de-amă să joace mai agresiv. Să-i agreseze o aleacă. Primit overlaid knock. Opa, cam Baby au probleme. Cam Baby au probleme serioase aici. Ultima și knock. Încă un knock. Da, SBG-ul tăti șansele să iei top 1.
Can Team Spirit Gata, n-au șanse Baby la top 1. from it? Well, they're certainly trying. Dennis gets a Le-au intrat din fantastic spate, din stop față, onto de peste tot. Gata. Beautifully done. I think whether or not they've put themselves a little too deep, it doesn't matter. They're top 3 again. This is their second top 3 today so far. So those points continue to climb as Dennis continues to rack up those damage Este a points. doilea top 3 pentru Baby azi. Slowing down SPG considerably. Team Spirit are now moving away. They still have Sau nu despre dânșii spunea. information given by Nomi. Azi este interesant. Da, azi e mai interesant. Narvello is gonna Și au rămas 4v3. for Big Baby, a valiant try. 7 puncte Big Baby. E ca asta nu le ajunge. Nu le ajunge agresivitatea la Eu Baby. cred că oricum Spiritul să-l iei. Posibil, dar Spirit au puțini killer, blei, tot a jucat pasiv. Uite, au 4 killer. 3v3. However, we are getting it in the PUBG Mobile Pro Super League EMEA qualifiers. That's how tough this competition is. Can Team Spirit get their second chicken dinner of the tournament? Doi se plimbă și unul a rămas cover acolo. Может, Narvala o dă un ochi și ăștia cu mașina încep să spușeze. Deci e sigur și că Baby nu le ajunge agresivitatea. Sau să fiu sigur și. Să duc doi. Oi, și bună idee să-l pușeze pista de sus. Oi, și de bună idee. Dar nu știu. Și am ceilalți doi să-l pușeze pe solnicul lor. This is chess-like movement, but are Team Spirit too exposed? Are they too separated? Și am pe ei stădeam. Cum nu l-a călcat? A, l-a călcat. Will get knocked down by Snowix. Pizdeața ăștia și de hâtri. Ia. Suca. Просто cu mașinile piteți i-o călcat, blядь. Să-i bagi o chior. Eu nu știu și cu Team Spirit, eu nu înțeleg și cu dânșii la PMSL. Deși nu l-a pușat pe acela pe Narvalul deodată cu mașina, deși s-a întors. Просто o aruncat haieșcă de sus, din mers și gata. Dar nu l-a pușat. Pizdeț. Ia, eu просто s-a cătăit cu mașinile și i-a călcat pe tăți. Da. La Baby nu le-a ajuns agresivitate, deși de atâta că ei încă de când au bătut Dagestanul, ei trebuie să joace mult mai larg pe dealul și ala. Dar ei s-au băgat în gaura aceea, practic, știi? S-au băgat în gaura aceea și, na. Все, SBG-ul după meciul ăsta îi deamă pe top 1 în general. Eu am făcut 19 kill-uri cat asta. Da. Și când ești că aproape jumătate de cat că a jucat-o, la sfârșit a jucat-o în 3. Da, știu reflex. Dar pe era de așteptat. Când joci la pohui și joci agresiv, atunci faci și kill-uri și placement și tot. La pohui, calm. Epic classic. Baby 8 puncte. Pot Baby să califici chiar dacă fac așa 5 puncte, 8 puncte. Dar oricum nu le ajunge agresivitate. Nu le ajunge agresivitate că să facă win. Să iei top 1. Mâine faci live? Nu, mâine nu. Vedem, poate joi undeva să fac. În orice caz, băieți, weekendul viitor avem finala la PMSL. Așa că vineri, sâmbătă și duminica viitoare să facem live, cred. Cu finala. Ocean nu mai au meciuri, ieri le-au jucat pe toate. Only one placement point for surviving 20 minutes, which is so hard to do. But at the end of the day, it's a team game.
they got to a point in this game where they're left with one player alive, that question has to be asked them what they did wrong to cause that. Let's have a look at the overall standings to see where we lie after 9 games played. We are halfway through the last day of the qualifications. SBG, it speaks for itself, right? 2 chicken dinners. They are firmly on top. For me, it's Deci așa slab kind Nexus. of four minion boys. Nexus a fost Yes, prins it wasn't prins the urât în strongest Milta, result. pur They și went simplu. out early, but again, I think they're doing enough with 3 more games to go just to stay well above that kind of position of falling down to the bottom half of the standings. Right. You're right, they're doing enough. S2 team as well have had a great game as well. They Da, kinda got SBG-ul, sidelined bля, there because of that 120 de fight puncte în with 9 Edge, meciuri. and for so long we focused on other teams as Jostc. well. But they've snuck up into 3rd place. They're 96 points, just 1 point ahead of Rush Team. Yeah. But they're closing those gaps continually, so it's being a really good game for them as 3 well. meciuri și au There we 9 go, puncte. Team Spirit. That is more like we expected. Băi, ei oricum s-au First place calificat. of them, 10th Ei place oricum right se califică în now. finală. Now the other two, Dagestan, N-au treabă. Mindwave, they've Mind Weapon rather, they've both Ce got zici, fără RB se califică? Top se Am duce mai spus. departe. Bă, Buba, am spus de ieri încă că fără RB-ul se califică cu Nexus, chiar și dacă fac 0 puncte azi. Normal că se califică. Top 16 se califică mai Shockwave departe. dropping back down to 14th. They were 11th before this game. That's how close this is. Unica echipă, e ca tăți de aici în sus se califică, e ca de la Nexus, inclusiv și Nexus în sus, tăți se califică, tăți, absolut. Unica echipă care n-a se califică e Breaking Team. Echipa asta se duc în jos, pentru că Deamu are 12 meciuri, restul au câte 9. Și e ca toate echipele de desubt să bată pentru, e ca pentru, короче, toate echipele este a să bată pentru locul 16. Inclusiv Sigma, inclusiv Big Baby, inclusiv The Nameless. Bun, le trebuie 6 puncte ca să treacă de Breaking Team. Minim 41 de puncte. Și toate echipele astea se bat. Bun, asta nu mai au șans. Cine aici? Baby, Sigma și The Nameless. Ia că astea 3 echipe, ele se bată pentru locul 16, pentru calificare. În rest, toate echipele de sus califică. Mai sunt încă 3 meciuri, un Erangel și 2 Miramar. Azi nu cred că o să facă win fără RB. Huba Buba, fără RB-ul Deam a făcut un win azi. Meciul trecut l-a făcut win. Tu ai rămas în urmă, pur și simplu. Live-ul s-a început 2 ori în urmă. Deamul s-a jucat 3 meciuri. 3 ori 4, cât s-a jucat? 3, așa? Este Un Sanoc, 2 Erangheluri. Și am să începe a 4-lea meci. Da. Eu nu înțeleg Baby și fac Baby. Sunt șanse că ei nu-s califici, короче, ca să înțelegi. De atâta că ei trebuie să îi întreacă pe Sigma și pe TNL. Dar deamă nu contează pe ce loc să ideea e că ei trebuie în primul rând să îi întreacă pe Sigma și pe TNL. Dacă nu îi întreși, ei nu-s califică. Și în loc să joace agresiv, să caute kill-uri că le trebuie puncte, îi joacă pasiv. Ei vor top. Au jucat bine băieții de fără B. Băi, au avut un meci bun. Meciul precedent a fost bun și datorită lui au făcut puncte. Până când un meci bun au avut ei. Azi sunt ceva români în afară de fără RB. Da, e Nexus și Big Baby. Azi sunt 3 echipe românești.
Mai avem încă un Erangel și 2 Miramaruri. Pe idee e Miramar, da? Nu, mai este un Erangel și după asta... Și după asta Miramaruri 2. Mi spus că miercuri România și... Și am spus. N-am înțeles. Nu, n-am spus că mă duc miercuri în România. Eu miercuri vin din România. Dar de dus mă duc mâine. Trebuie să pot biu degeaba că mod de seci. Bine, brat. Ой, dar cum e SBG-ul eu chis Team Spirit aí? Zici că era un forsaj ai ăștia. Și Team Spirit scătăiau cu mașinile și ai ăștia scătăiau cu mașinile. Și primul s-a dat jos de mașini, au mâncat-o și gani. Welcome back to the PMSL EMEA qualifiers for Europe. Myself and Pyrian with the one and only Neptune. Corect, nu uitați de like și subscribe. Erangel game for the day. After this, we'll have 2 Miramars, and things are heating up. I want to point out something from the overall standings, Neptura. Between Spirit in 10th place and Nexus in 15th, only 8 points. Yeah. That. Yeah. That. Ow. Wow. And- Okay. And to add to that, between 15th and 18th is only 16 points. So that means Wow. 24 points divide 10th and 18th. Now there's 2 teams within that, by the way, that played 12 games. That's Breaking Team and Alpi in 11th and 16th. But the point is, only 24 points. That's ultimately 1.5 good games, right? Absolutely. It's one SBG win. That's what that is. Yeah. That is such uplifting I know. stats to hear for some of these lower teams. They just La earn sfârșitul anului one 2024 să good facem game. 2000. One. That is all Blea, they nu actually cred. need. And it's true. That's all they need Nu prea according cred. to these standings. So, who's it gonna be? I don't know. I mean, it's gonna be a hard one. It is still gonna be super It is. duper hard, but that plane path's gonna make it harder though, Imperium. It's not the worst we've seen, but again, it's a little bit tougher for the likes of Shockwave, who are going to have to travel quite a lot to get to their Severny drop spot. I would alternatively like to see them have a secondary drop spot. I feel like it could be more beneficial for them with these kind of plane paths, especially maybe coming into the final should they make it through to the top 16. However, for now, once again, they'll have to travel far to get to Severny. Enigma won't though. That's Nu, what's nu really cred de good atâta to că eu see nu about sunt tare them. activ pe YouTube de I asta. have to be honest. I think they were kind of up
there in that first Erangel, in those fields. We saw them for a little while, but they just are not matching up to what we thought they might do, what I hoped they might do. And it's going to be even more difficult for them with that zone. Going up there, there's a lot of water involved, Imperium. We're going to see a lot of chaos on that western side. Yeah, an interesting northeastern phase 1. We haven't really seen this kind of phase in the tournament so far. A lot of positions to lock down. It's great for Nexus, on a side note, as they'll have little to travel. Well, Shockwave take the battle against Dagestan. Again, two teams that are vying for top 16 spot, right? Whoever comes out on top not only get the elimination points, but they will gain the advantage in the overall standings. Yeah, this is such an important fight coming in here. Seiko is going to lose that, I just could tell. Zadira is on fire with that, but they're all such low health, Imperium. Dagestan, somehow, Shockwave were unable to get a hit off onto the rest of Dagestan. It didn't seem like there was much they could do. I do see there they do have 2 down, so Dagestan were down to a solo, but still, they missed their shots and they missed that opportunity to grab some really important points off of a really important team. I wonder, was it targeted by Dagestan? And I say this arguably in a good way, right? And was it targeted in the sense of Minus Shockwave. knowing that Shockwave have to drop, get vehicles, and then move up to Severny? Dagestan did it in the previous game. I don't think it was the Shockwave. I think it was maybe the Kazakh. Yeah, if so, what's your thoughts on it? 6 BG un kovine такого. I don't Опа. mind it. I really don't. Normally I'm kind of До against that нокурь. sort of mindset that says До target нокурь a team, під but Дагестан, there is єбать, a Ромас time and Ультиму, place for шнаренник it, right? I девиац. do see the upsides to a tactic like that. Not every time, obviously, that's just annoying. But, you know, when you have these kinds of points and you're trying to Ловезот, get them гад, out, it's ловезот. a different set of my games that you're playing here. So, again, I don't Гад. mind it, but I think they may regret that decision because SPG has Нормал just нарвало slipped in онхис and що Дагестан. targeted Dagestan as their first squad wipe of the game. I say first because I'm sure after that last game, it's not going to be their last. Definitely just looking on the elimination feed, hopping on to the fact that, you know, putting two and two together, making 5 known that Dagestan drop around the school area, just taking advantage of that. Dagestan aren't really fighting for SPG's position, and I don't think they would have predicted a team coming in and third-partying them. Well, not third-partying, but essentially taking out their weaker players. I do question why they moved so quickly from those buildings after the squad wipe. I think they could have opted to wait a couple of minutes until the coast is Forerbeelsen clear, podde. and then move down towards you know, maybe school apartments and then looked for a looting phase. Yeah, maybe that's easier said than done because they went down. Yeah, I could agree with that. I could see that they might have gone ahead and gone, you know, actually we don't have that much loot. There's no loot here. Let's move immediately. They're trying to keep that pace going. But I absolutely see what you're saying, right? That fight was bound to attract some attention considering the plane path and the trajectory of most of those teams. Baby Yes. Qual. It would have been in their best Наш час interest to веде. actually go ahead and just Dipinde cum ați joace următoarele meciuri. do anything like that. It just means Baby, ca să califici, în primul rând trebuie să-i întreacă pe Sigma și pe The Nameless. Sigma și The Nameless mai întâi trebuie să-i întreacă la puncte. Dacă nu îi întrește la puncte, nu se califică. very much for doing that because they're alive, aren't they? They're not in the middle of a fight, aren't they? So looking good. Sigma, same deal. They're in Primos. They're on their own. Și Dagestan, They've gata. been a bit pressured by the zone as it started to come on. Morți. Da, But Dagestan the is morți. Stage 1 zone is not going to be the worst, but 3,000 meters, that's a bit of a panic stations on me, for me. It could have a little bit of a knock-on effect to
Nexus's focus on controlling more of this phase 1 because they could presume justifiably that both Şfaki be. Epsilon and Sigma dropped the Milta. No, they would, of course, will have not have heard any bullets, but it wouldn't stop them exploring the edge of Milta. Soon, hopefully, they'll realize sooner that nobody's there, so they'll focus on their position in towards phase 1. Again, just a knock-on effect that can happen. Zona Asia. Interesting. I'm watching that map feed we got going, and Big Baby do have a fairly central position. They're just in that mid area. Looking at Kasich, Kasich have got a really good spot, almost slap bang in the middle of zone right now. Spirit have a good entrance, as do Nexus. There's no one in Milta to really stop them from doing anything here. I almost want to see one of these teams that's not Spirit actually go for that gatekeep of that bridge, because I think these two are going to start going across it fairly shortly. But I think Spirit, the way they've been playing, they would get caught out very easily and not be able to defend themselves against a team like Nexus, who would try and third party that. S2 with a beautiful rotation from North George South George through the north of the river, across the way above Rostock and towards the bridge overlooking Yasnaya. I think next gen, considering they're a team that dropping Pachinki, a very central part of the map, one of their weaknesses in my eyes is not rotating earlier throughout these circles. When you drop somewhere like Pachinki, you've got to take full advantage. It is a great spot in the map, and the reason why is because it's central and it allows you to rotate early. Take full advantage of that next gen. I agree. They keep their full squad. They obviously Фига себе, Sigma Rapigeur solo tat. It's just something about the way that they aren't getting that rotation in. Ой, Nexus bună poziție au acolo. TNL have a really good Spirit tot să duc pe deal. Ori la shelter rămân. It's a forward-thinking one, but the zone hasn't listened to them at all. Down it goes, right back down to Milta Power. You can see Nexus backtracking immediately. This is their zone. This is where they play. So they are going to have a really good idea of how to strategize this. So Nexus may actually be the one to watch in this zone. Also, Big Baby, the hill to the west of Nice. is incredibly powerful. Has a Eu lichid două capuri. lockdown as well and uses hard cover. Lumberyard and Prison Hill are really precarious and tough to control because you have multiple angles in which teams can come in, swarm and third party you. So I wouldn't directly recommend a team lock down that position as early as phase 2. Kazakh are opting to, as are Nexus to an extent. We'll see how it pays off for them. What let S2 continue the momentum and go below Mansion. Kasich in a little bit of a hot spot here. They've got enough cover to be okay for now, but the teams are starting to close up ahead of them, around them. I think we're starting to see them trying to move up a little bit, which I don't mind. But if they are going to use shelter, which wouldn't be the worst position for them, I really would hope that they would Хорошо, давай. more than what they were using at that point in time. However, it looks like Kasich don't really want shelter at all. The mine weapon going to be taking over this area, and Kasich, I don't blame them for wanting the hill. Eu mă nirânc cum Spirit nu-i pușează pe ăștia. Ei real joacă pasiv, eu nu știu ce cu dânși. Ei jucau foarte agresiv turneile până Why la. are they the ones being pushed back? Right? Why are they the ones running around trying to find cover? It should be the other way around. I know Penchik has gotten a knock onto Ce za хуйня? of Team Spirit now, but when you look at the mine weapon, what mine weapon was towards Kazakh, I don't think Kazakh should have allowed that. No, I can see that for sure. You have a point. I agree with that. It is nice that they're moving around now. Here comes the full send, but it's half-hearted at best. I think you've got his teammates just kind of running around in those vehicles, trying to make a lot of noise, but not a lot of bite to their bark. Right? Kasich doing a little bit too little,
to actually make this work, make this a full push. But I think they're really just trying to intimidate. They're trying to keep Spirit in that shelter area, in that little the mouth of the Робінок. shelter, to stop them moving out and stop Да, them у нас форербіо. forward. The zone does go their direction, so this is helpful. Baby ла центру зоні. Go just fine over to that prison area. Big Baby, this is their chance now. Nexus have the south side. That's where they get to play. But Big Baby have been here from the Isla beginning. Say that 10 Firma. times fast. And they are the ones to beat Бать, right now. ще шагрів. Big Baby been here since the beginning. Big Baby be. Yeah, no, I can't. Nice one indeed. It's a fantastic compound that Big Baby have. The nameless above them have put themselves in. Bun кемпав Baby коло, так де зона нома підеш, я в шанс лаун топ. Така мздук касікон придеш. Kazakh holding on to Prison Hill. А і став підяла коло, ну пшаз. Through the blue, and they're going to come up against Enigma very shortly. But are Enigma ready for it? That is the question. They had a little bit of a spat over onto the military island. They're certainly working well together, right? They're driving well. You do see someone pick up their teammate there. They're stopping. They're looking. I don't like this from Enigma at all. They need to ignore 4RB. They're not doing anything right now. Lawrence does go down very, very low there, but I really hope that was the end of Enigma's participation. Thankfully, it is. Outside a zone like that, it's not going to be worth it. It is fine to just take those shots there. Lawrence, it delays them a little bit, so you can get that spot first. Yeah. But it's not in the long run gonna be particularly helpful for you. So that was tricky. I didn't like the start of that. Escape Esports going for a wide rotation, even through the tail end Щебец, of ще the спонят, Vodka. ще ніє топу, но я скрицен чат предикції лівастри. Time being, the thing is, will they be able to get information that will work in their favor? Epsilon, X, R, K are in front of them as they went for a wide rotation themselves. Sigma behind them, so they're getting involved. While this fight Да, це просто моліка іще шагати. Молік, молік, молік. Tunnels, next gen Shinra. Ей, йдемо гад. The car gets the shots. Nades coming through. It's gonna get a double knock, a triple knock onto next gen. While Spirit comes in for the third party. Oh, down he goes. He finds him in the end, Naomi. This is the kind of Spirit we wanted to see from Team Spirit, right? Such a good third Nexus, party термін coming смалий in there. дям. The DBS just taking that Nexus final дишки shot. топуну. Poor mind weapon, I have to Хай його say, пун did all пібей, that ну work, мей пун пібей. and only God. reaped some of the rewards Да, ор there, but Nexus, Enigma ор trying to catch some of those ор hands. Касік. Not gonna work. Team Spirit Касік або на have позиції enough лакі knives. треколо. It's not looking good. Hands to a knife fight. Come on now. Nades to a knife fight. There we Nexus go. он ще шор, шоркум зона кретка свіна на пойпі Nexus. Що мей пробабіла шасфі. They're angry, Imperium. They don't want to be disrespected again. And I know they're down to 2 players, but I much prefer to see them down So to Spirit 2 and I players know. with 6 eliminations ні шо than шанс. up as a full squad with Вообще, 0. ну крет At this Spirit point, we're as now as taking fuck away щава this winner. tournament, right? Now they're looking for the final 2 players as the Ну main ж weapon. кудеш іла Fek throws a smoke through the PMSL. tunnel, allowing himself to pick up Странний жак. bones, the utility, all the health, the ammo that he needs for his side with the 3x on the M4, and now he'll be able to disengage. Phase 4, by the way, centered up on towards that prison hill. Kazakh have a wonderful spread. They will have to be careful. One Nexus hold on to the southern edge of the circle. Oh, I like this from Sigma, actually. They're moving up that coastline from Mill to Power. Here we go. They do get one knocked down. Big Baby must have heard that, surely. So that it's a race against the clock at this point. Gonna try and get those knocks back up. Get ready to move out. Big Baby unlikely to push that, but they will know they're there. The zone does go down to that south side, so they just have to go 20 odd meters in. Щит я налу ворс пшезапі бейбі. They are now a full squad. They're Interessant. ready for those eliminations.
elimination. So Sigma, as good as that was, they gotta pick up that pace just a little bit. The Nameless have a tough entry point into the northern Oh, și Sigma, iată, taman 3 echipe care se bat pentru final. Scalifici în final. SBG 3 i-a dat drumul să joace la 1, văd că. Maybe they should be the ones to push more aggressively towards Sigma. I don't know. That could have worked out. They could still do it. Ca Sigma fac kill-uri pe Before RB. many boys are in their way, that's going to be a battle they're going to be taken off. My goodness me, Mind Weapon in the meantime do go down, but Sigma seem to have completely surprised 4RB right now. Все, 4RB a rămas solo. So far, as 4RB just down to that one Sigma solo 6 kill-uri. Băi, nu știu dacă Baby au șanse. Eu nu înțeleg deși tupesc așa de tare, deși nu prosta fac kill-uri. Amu e foarte important să fac kill-urile astea. Pentru că Sigma fac kill-uri, ia că uitați-vă. Sigma fac kill-uri. Ia că uitați, Sigma, poftim, 7 kill-uri. Baby, dacă nu întrec pe Sigma, ei n-au nicio șansă să califice. Bun, Sigma gata, a murit, 7 puncte au făcut. Well, S2 have a great spread. Having that 1 split allows Wandu to kind of gatekeep as slow teams coming over. Bun, eu înțeleg să ai centru zonei, știi? E și logic, nu mai trebuie să fugi și să cauți kill-uri, dacă ai centru. Dar de aici, deși să nu te duci unul sus, să faci kill-uri aici. Adică, blea, sau 2 chiar să duci sus. Bun, nu, amu, trebuie mai devreme, că aici când e rank zona, îți permite să faci lucrul ăsta. Și amu cum să intri în zonă, ia că spuneți-mi și nii, vă rog, cum? Greu, e posibil, dar e greu. Ajută ceva giroscopul ADS? Bля, la mine, de exemplu, ADS-ul e același ca și giroscop. Nu e diferit. Alții joacă cu ADS diferit de giroscop. ADS e... Ce înseamnă ADS? ADS-ul înseamnă giroscopul tău în timpul în care tu împuști, de exemplu, de la primul până la ultimul patron. E ca și ăla e ADS. Dar giroscop asta e când și tu deschizi scopul, dar nu împuști. Pur și simplu te uiți prin părți, aici stădeam e giroscop. Dar ADS e anume momentul de la primul până când împuști tu, în timpul tragerii. Știam la fiecare cum e mai comod. Intră Baby în zonă oare. Și uite, am și Classic cu Baby și mai intră încă TNL-ul din spate. Check. I don't mind where Kazakh located themselves because I think being higher up on the hill is actually exposing yourself too much towards the TNL-ul să intre la Baby în spate. So I really appreciate where Kazakh have put themselves in terms of that prison hill dip. Big Baby are going to get stabbed in the back over Lady gets knocked. So Big Baby will be on higher alert plus Kazakh hearing those shots will be aware of the elimination feed. Și TNL-ul încep să joace mai agresiv, am. Băi, dar Kimi și faci. Iebat, șo za paraș fac. Cum așa te oprești? L-a văzut. Bună, Haieșca, bună. Ai treia bună. Ой, хорош. Хотя stai, cu cine eu țin? Cu cine eu țin? Eu sunt pentru un joc frumos. Bля, cam amândoi low a rămas. Все, Ultima. Ultima. Și Sigma încă nu a murit? Sigma încă fură kill-uri amăia pe Baby. Ground and pound for Big Baby as they are just one player left up.
Can Overlady get Ебать. revived? Яка ж ще спиня мєв. Pentru ce să joci așa de pasiv ca să mori cu 0 puncte? Pentru ce? Dacă este posibilitate să joci mai larg, mai agresiv, să faci măcar puncte pe kill-uri, ia că uitați-vă la Sigma. O murit, dar măcar a murit cu 9 kill-uri. Măcar a murit cu 9 kill-uri. Allowing the Nameless to move on forward. SPG had to disengage away from Prison, by the way, and try to find a way behind Kazik, but it hasn't worked out. Nexus rău. Dar de ce rău? Ei sunt 4 playeri în viață, 2 kill-uri au. Ia ca 3-lea kill pe Baby. Big Baby unfortunately go down. They're eliminated. 6 teams are left. A good try, but it wasn't meant to be. The Nameless have a player knocked down. 19 players. I think Nexus have been a little bit kind of paranoid of watching their backs, keeping it covered, and maybe the lack of moving forward has allowed themselves to get exposed on the edge of the hillside as Doran took a bit of damage, has to move away. Luckily his teammate is there to hold him down and keep the Nameless away from their position. Now as Doran moves in, Kapahala gets the opening knock. He's a little bit on his own now. He needs to be supported by his teammate, and that's going to be the vehicle play moving in. Redox, Exo Machina, Doran in the front line, Kapahala in the back line. Nexus minim top 3. Until Kazik clear out. Nexus e uina I moja. think this is going to be a single fight versus single fight. Doran gets Sperăm. knocked down, goes a bit too far forward. Exo Machina Bля. riding around. So Bля. is Redox, but he gets out, gets knocked down. Și mai chiar la TNL le dați punctele. Gata, au rămas Nexus în solo, numai Exo. Și amu și efect al bate pe Exo din spate. Ia. A, man cheamă și al bate. Oi, хорош. Numai că mai sunt acolo. Și oi șumai cu Molotov ăsta și ești nebune. Can they make it another one? No, Can they gata. solidify themselves into the top 8 Gata. and secure their spot? For the Nexus, 4 it's quite the puncte. opposite. They're 5 going puncte. downhill. They're getting deeper and deeper, closer to the bottom 8. Și că uitați-vă, Sigma au făcut punct, TNL au făcut punct, dar Baby nu a făcut niciun punct. Жели, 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 жели. Noroc, retro. Zic Spirit e top. Da, nie, nu cred. Casi ei. Sau TNL. Și S2 că tare au șansă. Tot joacă normal, văd, cu ultimul timp. După meciul ăsta trebuie de întrecut de TNL. Nu știu. Dacă sincer, nu știu dacă mai întrec TNL-ul și Sigma. Mai au 2 meciuri la dispoziție. Să facă vreo 30 de puncte. Ei, hai bun, 30, nu, vreo 20 și ceva. Gândiți-vă că ei și așa au diferență de puncte. That could be another team they can jump at the end of this game. S2 being spotted out by Team Spirit. Ia uite S2 cum e lângă Cupin. Pizdeț. With SPG accordingly, but now S2 is their next target, but TNL, they get the backstab. Opa. Don't they just? What a game coming in here. I'm so surprised that teams have not spread out further to that southern side, though. You're still seeing the majority of those teams in that northeastern side, which is just
crazy to me, but here we go. SBG falling now, finally, to TNL. That's got to be at least 9 eliminations for them now S2 looks towards Spirit. Spirit looking in a rough spot right now. Are they gonna Băi, dar voi vă make închipiți Team Spirit nu scaliv și asta e pizeț. E mic șans, foarte mic că ei nu scaliv și doar de baby să facă un comeback ibanute. The important thing is Kazik are still up as a full team. Penchik, the playmaker for his side, still alive. While looking to reflect on his play, his moment to matter. Webb from S2 moving around. Sorry, Wandu from S2 moving around, possibly putting Spirit. Da, dar Catare nu, stai olea, că Spiritul scalifică, n-au treabă. Four teams are still alive. This is trickling to the end. Tell you what, for how fast this has gone, Короче, am ușa să vedem also going really slowly. These teams are taking their rezultatele time. după meciul ăsta. They're slow, they're being Din câte observ, e strâns. Spirit have not hardly moved a muscle. Din câte m-am uitat eu pe Telegram, e aproape cu Baby de TNL și de Sigma. Sunt foarte aproape una de alta. Ce fac ai Spirit? E real ne-a să iei top 1? După, hai. Nu, brat. Oi, хорош. L-a scos Casic. Gata. Psteț. Well done, but 8 eliminations, top 5. That's exactly what they needed. Great effort by the nameless, but Spirit knowing exactly how to move in that fight, knowing that they can't play by foot, they can't push on foot. It had to be the utility, and Kazakh picking up the final elimination. 3 teams remain. Spirit the only team on the east, but they have their blue zone behind their backs. S2 and Kazakh hiding behind the rocks. The hardcover does allow a bit of a peek. Naomi splitting through the hairs of the grass, finding the needle in the haystack to take down Capson. Wandu is there. Are S2 taking too much? Are they fighting too many teams? Și S2 să înțeleg că să iei loc 3. The full team of Kazakh și Casic cu duo din Team Spirit a zbat pentru locul 2. Cred că așa o să fie. My money's on Spirit because they have to all move in, right? It's stage 9. You've got to get into that center of zone. It's a nice split they're doing as well. They're not tunneling vision. They're not choosing either. They're choosing both. But when Spirit has a knock on your team, on an elimination Ce now, faci you have este? got to do something El about are that. 30 patroane în total pe arma aceea și el le cheltuie așa. Capet și deștept. S2, they're looking pretty good here. It's just this thing of, yeah, you're right. Kasich, in many ways, just have to sit and watch because S2 and Spirit are in position in such a way that they have to fight first. S2, unfortunately, not able to really Hai că-i dea knock. Nu-i dea knock. Îi dea. Așa. And they go down once again, and knocked by Spirit, and knocked by Kazakh, countered in return. Ой, бля, și facă-i Spirit-ul în doi. Ia, e bun cu knock. Așa este S2, blядь, de mult putea să-i dai knock la Naomi. Ia, e bun, du-te nașig, From Serbia come out to take down Kazakh, and now Cum the așa, last bă? victims in their fight for a chicken dinner on their angle. They got disrespected by SBG, but they're going to be able to redeem themselves by taking out S2 and claiming the chicken dinner. Doamne ferește. My boys are back. Bă, e că uitați. E că lămuriți-mi, vă rog, situația asta. E ca prostul ăsta. Stătea-și trăgea în baghi, de atâta că nu știu de ce el trăgea, dar o tras și a rămas fără patroane pe emcă și el în loc să-i dea knock la ăsta, uitați, cât timp a avut la dispoziție. Cât iobanei vrot timp a avut la dispoziție, ia.
1, 2, 3, 4 secunde aproape au avut la dispoziție să-i dea knock. Și cu DB-sul să facă 1v1 cu efect. 1v1, prost ați duce și face, nici nu trebuie să dai revive, nici nic. Prost ai ocazia asta. Bля, пиздец. Да зато он пушкат în buggy. Da, Spirit tare gramotno a făcut, pizdeț. Eu umplut cu haiești acolo și după asta eu pușat. Normal. Efect imba. Da, efect cu Monkey, amândoi молодец. Чисто Andoi o scos top 1, pizdeț. Uitați-vă, The Nameless, 12 puncte. Sigma, 9 puncte. Baby 0. Cum, blядь, ei vor să califice dacă ei nu țin cont de asta? Ei doar văd în kill chat că ăștia fac kill-uri, deși ei nu-ți duc să fac kill-uri, că nouă mult mai mult le trebuie decât la ăștia. Și joacă pasiv așa și n-a să le ajungă puncte. Sigma did such a phenomenal job to me. They were aggressive. They held on when they were just a solo, when things didn't work out. 9 points, you know, yeah, sure, you want to get more placement points than that, but they did a great job. I think we're seeing far more than the points they're letting on here, particularly when thinking about their future. The Nameless got double the points of Nexus. I will give Big credit baby to un Nexus punct. because they still walked away with 6 points. However, you know, I had to point out the failings from that game. Ia ебу, Baby ребята. getting 1 point unfortunately hurts their journey. Same with Shockwave as well, going down with 1 point. With 2 more games left, again, just the opportunities available are really slowing down. They are dwindling bit by bit, game by game. I feel really bad for Big Babies there because, again, as you said, their trajectory has been so good. Yeah. They played the position of that game so well, but in the end, again, the just points are not converting. The skill shown in game is not being shown on paper, which is a real shame there. Da, SVG Monkey able cu to get a cu bigger efect. gap, as if they needed more of a gap. They get an even bigger Făcut one. content. 125 to 109, and S2 team solidifying their top 3 spot. Kasich close behind Team Spirit now into 6th. Yes, there we go for them. GG's. But it is getting closer and closer between these teams. I know 4 Romanian boys had a poor game, but I think again the points they have is enough to keep themselves comfortably in the top 16, so I'm not too worried about Da, that. normal, la fără RB le ajunge puncte să califici. Și la Nexus le ajunge. Cred că, numai dacă ăștia să nu facă un comeback ibanut al de TNL cu Sigma. Nexus jump up to 12, but look how close it is. 58, 58, 58, 56, and the Nameless knocking down the Vedeți, da? breaking team out of the top 16 and putting Dacă themselves toate up echipele there. astea... A, da, gata, nu. Nicely done, the Nameless. Da, was Nexus s-a such a calificat, gata. Great game from them. Really, really close. But Sigma Ia că uitați, 32 de puncte, блядь. 18 puncte de The Nameless, 18 puncte, blea. 18 puncte și ei nu joacă la kill-uri, ei joacă pasiv. Ei joacă la placement mai mult. Pentru și nu înțeleg de ce. Și din cauza asta n-a să califice. Eu nu cred că Baby să mai califică 2 meciuri. Dacă ei până amun nu a încercat să schimbi stilul, does the same thing. I know. Now 45 to 41, 3 points behind. cam a the să Nameless. fie They were târziu. looking good too. That was a massive game for both 18 teams. puncte diferența dintre a să califica și câte puncte au ei. 19 chiar. Clasic e peste Spirit. Spirit pur și simplu nu știu de ce joacă așa pasiv primele zone. It really is. I'm so ready. I'm ready to get into the next 2 Miramars. I mean, the wrangles are done, right? The comfort zone of that OG map is done. It's over. We get to see the snipers, the DMRs, Plus a avut maybe some of those hot drops as well. utility Really mult new și map for the zona final cât de game cât that s-a I enjoy. centrat
Nu a dat pe nimeni. Cine și-a jucat împreună vreo 4 ani, ce ai vrut, asta e. Cine a jucat împreună 4 ani? Spirit? Spirit nu a jucat împreună 4 ani. Seriojică, amuia s-a dus cu dânsii să joace. Naomi tot n-a jucat cu dânsii. Naomi cu efect. Monkey cu efect, da. Monkey cu efect e altceva. Eu credeam că te-ți 4. Las că mă ne fac dezban. Blea. Dar oare tot cu sloturile astea se joace și la qualifierul următor din toamnă sau nu? Ruinat Vivi ăștia prahod la 5 3 ani urmă. Da, ți-ai minte, ne-ai zis asta. Pizdiu cu defect. Și că atunci ai de la PMCO pe la PMGC a jos. Cu cine? Cu Agori erau, da. Da, pe s-o ținut unul de altul. Da, este Igor. Băi, apa și n-am înțeles. Cum îi spune? A ăștia care nu se califică în finală, ei să mai aibă slot la următoarele calificări. Split-ul din toamnă. PMSL-ul din toamnă. Sau nu? Cum crezi? Eu zic că nu. Nu cred, e doar pe split-ul ăsta de primăvară. Deci mă gândesc eu. Stai, da, mă ia la PMSG să dau 4 sloturi. Și pe lângă PMSG? Pe lângă PMSG cred că sunt mai și turnei care să dea sloturi. Înseamnă că da, n-a să păstrează sloturile. Posibil să păstreze sloturile numai cei care se califică în finală, nu? Până la urmă știi câte echipe din finală merg next. Da, dar de mult să știi. Din finală, top 2 trece la LAN. La turneu offline care să fie în Polonia. Se face MF-ul cu slot, cred. Vedem, trăim 6, vedem. Păi acum care va fi PMSG, se dau sloturi la split-ul din toamnă. Da, da, știu. Nu se mai păstrează nimic, zic eu. Nișa ăștia din finală. Bun, dar echipele ies la alte, dar
Nu știu, straniu ca tare. Straniu. Dacă să fie așa. Înțelegi că asta e ruină pentru competitiv. Organizațiile n-a să mai investească bani în echipe. Și tu crezi că echipele astea vor aștepta next PMSL? De asta așa zic. Cele și joacă gratis. Ei nici bani nu primesc pentru PMSL-ul ăsta, cum era la PMPL înainte. Și organizațiile n-a să mai finanțeze nic. Nimeni n-a să dea nici un ban pentru jucători, pentru nic. Zero price pool, no interes. Ai văzut că PMPL-ul care l-ai jucat tu era prizavoi mai mare, adică echipele primeau mai mulți bani. După asta, când am jucat eu, era încă mai puțin. Și am următorul an, adică următorul split, care s-a schimbat în PMSL, вообще zero. Вообще nic. Asta e pizdeț. Acum în finală faci niște bani. Просто e bred polnei. Și încă gândește, Team Spirit, da? Ei dacă nu se califică la LAN, e gata, tipa n-au nici un slot nicăieri, da? Ei trebuie să califice de la zero. Team Spirit să califice de la zero. Asta e просто e ruină, băi. Asta e ruină la competitiv. Știu, dar parcă eram în Istanbul când s-au venit banii. Nu știu, blea, asta e просто e ruină. Team Spirit, blea, să le dai câteva $2000 salariu la ăștia în fiecare lună și să n-aibă slot nicăieri? Da, la nahui. Eu nu cred. Și tare multe echipe, pur și simplu, azi dispară de atac, n-a să finanțează nimeni. Especially Sigma, they have a definitive target that they can overtake. Right, you're right. All they need is 13 points from 2 games, and that will put them ahead of Alpi. Naturally, that will put them in at least 16th place. The only caveat to that is if Big Baby get obviously more amount of points, but for Big Baby, their target is a little bit harder. They need at least 26 points from these next 2 games to overtake at least Alpi, and within that, obviously, overtake Sigma. It's tough. It really is tough. You know, you go, okay, well, 26 points doesn't sound all that bad, but you know, you look at who you have in your lobby, right? Who has been doing well so far, and you go, actually, 26 points is looking like a really hard number to actually obtain. So, best of luck, you guys. You know what? You're doing far more than I could do. That is for sure. But it is gonna just come down to these next couple of games, those last few points. And as we see, it looks like Enigma is hot dropping in Impala. We've got Epsilon here over in Junkyard as well, trying to catch out one of the KSIC team members in that loot phase thing that we keep talking about time and time again. Again, this is what it is, isn't it, Imperium? We're having the nothing to lose hot drops. To an extent, Epsilon XRK are on 21 points. They still have 2 chances, and you're right, definitely one of those teams that have nothing to lose. And on the opposite end, Kazakh doing enough to solidify themselves, so they're just somewhat having fun in the overall standings. Как треба destul de bine pe la PMGC, nu știu ce o trebuie să schimbe. Dino ăla chiar juca bine. Nu, taman dimpotrivă, Dino nu făcea treabă. Dino avea și mai mic statistic. This is where you have these really hard edges of zone, right? And this is where a team like maybe even Mind Weapon based in El Hazahar, they could actually move right the way around. Da, mulți să să termine de jucat competitiv. You know, thinking like that,
Sară next. For RBP baby. Băi, Catar, eu m-am gândit că asta putea să fie posibil chiar și la început de zi. Pentru că for RB-uri cum aveau puncte de ajuns ca să califici? For RB-uri cum aveam puncte de ajuns încât să califici? Și putea pur și simplu să sară să le ruineze. Și eu mă gândeam la asta, că la și reshuffle-uri pe TikTok între dânsii, îți dai seama că poate să întâmple asta. De ce naiba mai merg baby în el poză dacă vor să se califice? Eu nu înțeleg de ce naiba baby joacă așa de pasiv dacă vor să califice. Asta nu înțeleg. O singură întrebare care eu nu înțeleg răspunsul. Deci așa de atâta că așa s-a făcut structura la PMSL la moia încât tu nu faci nică bani și în general echipele îți vai de dânsele. Nu-i concurența aceea, nu-s banii care erau înainte. Organizațiile să vadă că ei nu scot bani și ei nici n-a să investească bani. N-a să plătească salarii, n-a să facă bootcamp-uri, n-a să facă nic. Ba, 4 kill-uri la Nexus. Bravo. Frumos, rapid. Redox, gata, și-a schimbat numele. Văd că avea 335 la urmă acolo. Avea BMW-uri pe la nume, dar modeamă gata, s-au pus copaci chinezești pe acolo. De frica floterilor la care îi pune șacalul. Adică de frica floterilor. A făcut ceva Big Baby? Nu, nu a făcut nimic până când. Puține puncte. Structura constă în aceea de a îmbogăți pe cineva, nu pe tine însuți. Lea, structura e făcută și așa de-a pula încât n-a să îmbogățească nici aceea, nici nimeni. Înțelegi? Nici organizațiile n-a să facă bani, nici playerii n-a să facă bani și nimeni n-a să facă bani. Unica, nu știu. Короче, вообще nu înțeleg. Foarte glupa. Înainte era mai pizdos. Poate se va schimba. Nu cred că se mai schimbă ceva. Nu știi faza? Și fază. I don't know if anybody would want to be classified as honorary. Why am I dunking on the French so much? I'm so sorry. I don't know. I think În trecut îi punea șacalul la flotări cu el pe videocall. I feel like if you were like, Deși, if you were Italian, I'd probably dunk on you for being Italian as well. That's true. adică, I'm sorry, guys. dar deși pentru și flotări, Well, you've also got 3 French teams in here, so honestly, you have more chance to get lea, them poate out și there ține when de they're on. disciplină, știi, să fie disciplinați. Okay, it's interesting. Da. I'll wait until there's a fully UK team. Dar depinde pentru But I ce. can't because I'm half English as well. Whoa, Dang whoa, it. whoa, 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 whoa. Care e cauza că se facă ei flotări? Let the record show. Did you just say? Da, da, Nexus 4 kill-uri de-am. E bun. You do know I'm not from the UK. Tu să te mai apuci de competitiv. Hei, hai. Irish then. A full Dacă Irish să team, zboare that would caii, work să mă here. apuc. Like, you know, at least if you're going to. Ia că azi ne-a venit Watchme cu propuneri. De-am câta propuneri de la Watchme și eu tot nu vreau să mă apuc. Irish then. Where's the Irish team that I can pick on? Somebody show me. And then I Așa will consideră pick on el them că and se învață să nu mai screenshot it. greșească. Dar nu e vorba de învățat. Eu cred că așa trebuie să schimbi pur și simplu echipa și gata. Eu și lui Șacalul i-am spus odată când eram pe dânsul în lobby. Deși echipele PMGC, dacă văd că un player nu dă boost în echipă sau dacă vede în general că echipa nu merge, fără supărare, fără nimic, dar ei schimbă echipa, pentru că știu că altfel nu se schimbă nimic, rezultatul nu se schimbă. Adică fără cumatrism, fără nimic, știi? Pur și simplu faci așa ca echipa să meargă mai bine. Are y'all getting Hey, this? He's hey, having look, to go so look. far back. Yeah, you're going so far back to when Ireland was part of the UK. Ебать, și That's baby, how far cum a back să intri you've prin... gone. Ia, e cum a să intri ei pe acolo, eu nu înțeleg. Și încă din spate mai vin și Sigma. We will digress. We
will digress and get back to this game. Yes. The circle has shifted up. It's centered on San Martin. We saw SPG lose a player to the nameless, which is again really good for the nameless. Not only an elimination point, but just a level. Cele mai multe ori îi punea să joace 2v2 în 3 sau 4v4 cu alții din clan. Și care pierdea la flotări. What the fuck? Bun, să joace 2v2, 4v4, ok, asta la să joace, să încălzească, să antreneze. Dar flotări, nu înțeleg. De ce? Nu știu, parcă e bună echipa. Și echipă, care echipă? Does go on down, and it's against SBG, who frankly at this point do not care. They're just gonna, they're just gonna throw things at people and see what knocks. Honestly, Las că la PMSL și-au luat atâtea grade degeaba. E bună, dar trebuie să se abțină de la TikTok când știi că nu ești în cea mai bună formă. TikTok-urile cu 4RB? Băi, eu din câte am înțeles de la Shaki că Aldi Royal și cine mai erau acolo puneau videoclipuri cu Baby și de-ama ăștia au început să spună reciproc, știi, înapoi. Șacalul îți dă skip la echipa asta, check. Nu știu. Nu știu, pe Overlaid nu cred că să-i dai skip. Posibil pe restul, dar Overlaid nu cred că să-i dai skip. Șacalul a plătit pe Exo sau dorin să joace pe contul unuia din echipă. Și blea? Serios? Nu cred. Chiar nu cred asta că e în stare Șacalul să plătească pe Exo sau pe dorin. Overlaid, pur și simplu, e prea apropiat de Șacalul, știi? Și e și logic că a să ales, mai ales că e IGL, adică, da. Cu toate că, normal, dacă asta era o echipă de pici, să zburau toți 4 din echipă, nu rămâne niciunul. Chiar dacă era IGL, chiar dacă nu era IGL, nu rămâne niciunul. Aveți să schimbi toată echipa. Dar, na, asta e altceva. A pus de la turneul de TDM la Șacalul din finală unde a bătut pe ăia 2 din Baby. Mereu a fost achinare între 4RB și Baby, din cauza lui Șacalul a pornit tot. Băi, eu nu știu dacă sincer ce a fost între dânsii, cum a fost. Dacă sincer eu ultimele luni nici n-am fost atent la turnee, competitive și toate chestiile astea. Eu așa de ghine m-am odihnit de PUBG. Dar știu că este ceva între 4RB și Baby. Am văzut pe TikTok încă videoclipuri, dar nu știu de la ce s-a început, de la ce s-a terminat, n-am idei. Și dacă sincer nici nu mă interesează, cred că asta e treaba lor și nu țin nici cu Baby, nici cu 4RB. Și nici nu ne s-ar părea corect, eu să mă dau cu părerea, pentru că eu nu știu nimic. Eu, de exemplu, mă înțeleg bine ca și cu 4RB-ul și cu Șacalul mă înțeleg bine. Și pot să ascult amândouă puncte de vedere, dar nu mă dau cu concluzia, nu mă dau cu părerea. Oricum, 4RB next level. Ei joacă mai agresiv. 4RB-ul joacă mult mai agresiv decât Baby. Și asta și este plus. Nexus tot joacă mult mai agresiv. Numai că Nexus au și mai multă experiență și, normal, câștigă mai multe fight-uri decât 4RB. De asta și ei sunt mai buni. Mult ține în agresivitate și în experiență. Ți-am zis de la ce s-a început. Vezi că, blea, Igor,
Pentru voi poate s-a început aici, dar pentru dânsii poate s-a început mai devreme. Adică n-ai cum să știi până la urmă. Tipa, într-adevăr, de la și s-a început, n-ai cum să știi. It's going to prove worthwhile for now. A spear push for many boys from the back. Aici e mai interesant să citești ce se întâmplă în chat decât să privești PMSL. Da, aici am multe informații noi. Nici eu nu dovedesc să privesc meciurile. E că ăsta ca вообще sturbați. N-aș spune. Ăsta ca nu sunt mai buni ca Spirit sau ca Nexus. Ăsta ca sunt un fel de ForRB, numai ca așa, o versiune mai agresivă. Pur și simplu, toate lunile astea cât s-au pregătit de PMSL, au jucat foarte agresiv. Uite la șela. Suca. Ei au jucat mereu așa de agresiv, încât amuia pentru dânsii asta e ceva normal să joace așa. Tipa default, știi? Și-au format un default și așa și joacă. Cum a fost la noi cu MEF. Cu MEF noi fix așa jucam ea, ca cum ăsta ca o amuia, așa jucam și noi. The mind weapon are in 13th place, 58 points. Nexus are on the same amount of points. They take down Temp, they pick up an elimination, that puts it on 5. That will put Nexus continually ahead of the mind weapon. A început cu mult înainte. Cu mine jucam mai pasiv primele zone, văd că acum e joacă early fight-uri chiar. Blea, ei poate amu și joacă early fight-uri de atac nu mai iau și pierde, știi? Pur și simplu se plimbă și caută celeși. Cine știe? Crezi că îi mai interesează de am ultimele meciuri? Oricum nu se suportau prea mult nici înainte de PMSL. La PMSL i-a scris șacalul Royal să împartă el poză și Royal a fost de acord ca să se califice ambele echipe. Și Baby s-au dus peste ei, n-au mai ținut cont de înțelegere. Ami Baby fugeau de la el poză în prima minută după ce prindeau armă. Șacalul spunea că invers, că ForRB-ul mereu îi țineau pe Baby și făceau kill-uri pe dânsii. În sens că le ruinau mereu. La Royal. Păi și de pălită e omul ăsta, eu nu înțeleg, el e dusă, el e pe o fază. El e boldav. S-a pus în copac și ăla și n-are treabă. Încă ștamanul e negruț, așa nu se vede. De la Royal. Dar și clar, Royal așa e el de caracter. Să zedare lumea, să facă vreo glumă de asta, cum îi place lui și o înțelege numai el și nimeni altcineva. Așa el, ca om, ce să-i faci? Negruț țigan. Noi țineam, ei săreau prost între două echipe mereu și noi pescuiam. Plea, dar și i-a așteptat pizdeț. Și dacă ai înțelegeri, eu de exemplu tot pot să am înțelegere, dar dacă îl văd în full open ca leargă, deși să nu profit eu de greșeala lui, știi? Asta e greșeala lui și greșeala mea, eu doar nu m-am dus să-i pușez. Mi se pare chiar tare corect asta. Royal încă stă după copac și... A, nu, se nișcă. Credeam că încă stă după copac, se bronzează acolo. Și ori e, baby, un top 1. E că dacă baby e top 1, poți zici că se califică în finală. Dacă nu, e GG. Cum zici capa. Ei săreau arenă și orașul sărea la început. Ceva de gen. Am înțeles. Băi, blea,
know which way to turn, but the knock is quickly Ой, бля. reciprocated down. Another one goes. That's another О, Nexus player taken down, хорош. but Екзо Exo красава. Machina has it in the bag. Great off Ой, angle. хорош. Sigma doing good work again there. Drept la The pierdut pe 1v1 Dorin, dar getting măcar traded kill-uri au făcut well. Nexus, n-au But treaba, au just 9 could kill-uri și not 3 în finish it viață. up, and down they go. Just 2 points to their name. Very important team fight for Nexus because Royal chill vibe. Royal, el aleargă, ia uite. Uite-l și mai în pușcă țiganul nostru. Haide, bra! Bagă capul după copac, că doare. Oi, bля. Likes of Escape Esports, SPG, S2, and Kazakh inside the city of San Martin. Oh, I like this rotation from Spirit. I really like this rotation. La Rea Much, dați much avut o better fază când e position direct s-a for luat them. singur knock cu Haieșca, ce s-a It's gonna întâmplat be acolo. more difficult A, in some ei, ways și because s-a întâmplat. Nexus, they have Căștile erau așa de bune încât tu nu înțelegeai ce se întâmplă prin prejurul tău și Igor încălzea grenă și eu m-am băgat în fața lui și el a aruncat grena în mine și a venit înapoi și ne-a luat knock amândoi. Acolo nu mai înțelegeai, îți vin playerii de sus, de jos și eu mă mișcam în jos, în sus, în jos, în sus. Și a nimerit fix în fața la grenadă. Over onto the western side, I feel like that north position they had was much more effective Игровой in момент, да, да, да. finding different rotations Technical into issues. the incoming circle shifts. Țin minte la ESF Shockwave jucam had la benefited bootcamp from cu that. They Redox have K și all 8, mă the simțeam northern zici că era side main to Nex. their control, to the De la podele te jucai cu Dash. northwest. And yeah, I think a bit of a poor rotational decision, despite them overall benefiting in eliminations. In terms of getting the chicken dinner, it's gonna be much harder. I mean, they've got the 10 eliminations to actually True. defend this position, right? In some ways, they already have. Типа, those ну 10 vedeai pe eliminations hartă unde completed. tragi. But yeah, at 11th place, Dar I pricem think harta, Dagestan băi, does când it joci la well. nivelurile astea It's mari, tu not nu mai about ții adding more cont for Nexus, even de with hartă 10 când te bați în close eliminations, fight. I E definitely una când te bați în close fight, tu nu te uiți la hartă, tu asculți pașii, dacă îți vine playerul de deasupra de cheatră sau de sub cheatră. N-are nic harta cu asta. Escape, on the other hand, they escaped that ridge a long time ago. Ce huisaseală a primit Igor, nici nu mai zic. Ei, nu. Nu a fost așa ceva. La noi huisasele au fost altceva. Altele au fost. Nu și ține de joc. It's rare we see a city finish inside Miramar. I don't class it as toxic, but I'm gonna call Bля, așa momente puteai să-i se întâmple oricui, tipa noi. recommendation is chef's special. Noi și avea ieșit din comun. Well-defined, well-cooked. Mai ales la LAN-uri, când tu joci pe alte device-uri cu alte căști. That San Martin finish up as Dagestan moved down from the hillside over onto the eastern edge of the circle, taking on Epsilon X Arcade, the last player left alive, looking Dar nu poți să to uite finish the team off. retro. N-au cum să uite Nexus pe Royal, că dacă Nexus iese deasupra lui Royal, apoi spiritul le dă nocuri la Nexus. Nu poți să te deschizi așa. Just gets it in time, unfortunately for Hai ca minus Dagestan. They Nexus. get that elimination traded, so no real Baby 2 în picioare și 1 knock. advantage there coming in, but 8 eliminations and a 3-man squad, it's not gonna Ебать cum stă spiritul, bля, un player acolo agresează Baby, dar 3 încă stau în spate. last few Хуя damage себе. hit points before he going out himself. Shockwave need to join up closer. Sperăm să ajungem și anul ăsta la un LAN, avem atât de multe de îmbunătățit. They could send into San Martin at least on the Da, normal, îți dai seama. edge building, but they're opting to shift towards the northeast side. That would A să allow fie them to diferență compensate mare între jocurile din Dagestan trecut 77, but și Kazakhstan jocurile de amul la LAN. Dar chiar mare, mare diferență. And meanwhile, Shockwave continues to just be chilling. They've got 3 eliminations. That's not the most that we've seen from any of these teams. You know, you do still have Dagestan with 8. You had Nexus. Royal deja a murit în joc. Even Team Secret
Bazara нет. Dar chiar v-ați nervat vreodată pe cineva din echipă? Dar tare de la o greșeală. Da, eu am așa momente când pot să mă enervez. Stai seama că au fost momente, blea, noi jucăm de atâta timp împreună, e logic să ai așa momente. Eu nu știu, trebuie să nu și om ca să n-ai așa momente. Toți oamenii au nervi, toți oamenii au emoții. E ceva normal. Prosta la noi nu a fost niciodată că noi să avem un conflict, de exemplu, sau să ne certăm. De exemplu, eu cu cineva și să nu ne împăcăm. Adică noi tare repede rezolvam între noi toate situațiile. Ne certam, ne linișteam, ne împăcam și все. Așa a fost mereu. Prosta ideea care e că dacă certurile astea tu nu le rezolvi, ele rămân cu timpul și după asta tu îți aduci aminte. Dar ții minte atunci, dar ții minte atunci. Nu, asta prosta trebuie să rezolvi deodată și tot e normal. Dar nu retro, eu despre alte emoții zic. Eu nu zic să ai emoții în timp și joci, tipa timp să joci. Emoții în sens că, blea, emoția asta și înseamnă să te enervezi. Să te râzi, asta tot e o emoție. Eu despre așa emoții am în vedere, nu că prosta să te temi să joci. De temut sau de frică să jucăm, nu cred că a avut cineva din echipă. La LAN, nu cred că a avut cineva emoții. Noi prosta așa de ghini ne știm blea unul pe altul și așa de uverene suntem unul în altul încât n-ai cum să ai emoții. Eu e ca amu mă uit la TeamSpeak-urile vechi care din MEF și eu prost ahuiesc, eu așa de chill jucam. De exemplu, pațanii îți duceau să pușeze, eu nici măcar o samnenie n-avem că pațanii să piardă. Tipa, eu eram uveren, eu eram ocupat cu ce trebuie eu să fac și eu eram sigur că pațanii să câștige fight-ul și ala fără mine. E că, tipa, tu ajungi în așa punct de încredere în echipă când ți-i prost ți-i pohui, tu joci așa de chill și n-ai treabă. Gata, cred că până aici a fost la Baby. Cred că până aici a fost. Ches mă mai joacă competitiv. Ches pădeam ca și mine joacă competitiv și ca și toți din echipă, din zborne. That they can't to take down Spear, but it's 4v1. It's going to be near impossible unless the likes of SPG, maybe Escape Esports third party. This seems like a well-executed team fight win and a push into the western edge of the circle by Team Spirit. Gata. That's the winner. There we go. Gata. Noi ca pentru și să ajungi în top 7 cu 0 kill-uri. Blea, eu nu înțeleg, deși ei nu caută kill-uri în pizda măsii. Tocmai eu mă nervez, blea, de cum așa? Pentru și să joci așa? Mai gine faci puncte din kill-uri în pielea măsii, nu? This does play on what you mentioned as a reason why you thought I wouldn't pick Kasich is. Și nu poți să spui că nu le-au mers cu zona sau ceva, pentru că au avut o grămadă de timp să fac kill-uri. Shockwave and Dagestan would kind of pick each other off a little bit more. However, Shockwave has a full squad to play with in this team fight. However, when you enter the warehouse, you are lacking a little bit on information as Reflect chucks out the name. Will take Wagner down to half health as even. Ei, nu cred că ai să poți analiza ceva. Nu cred că ai să poți analiza ceva. Multe se schimbă. Multe se vor schimba. Da. Nu numai că multe se schimbă, dar n-ai cum să analizezi dintr-un TeamSpeak tot stilul. Noi multe TeamSpeak-uri nici n-avem publice pe
Privat eu am multe, dar așa, tipa, dintr-un TeamSpeak tu nu poți nici o echipă să o analizezi. Ți-ți trebuie minim vreo 3 zile jucătoare de stream ca să poți să analizezi o echipă normal. Să înțelegi default-urile lor, push-ul lor, cum pușează, def-ul lor, tipa, cum să apără. Nu poți dintr-un TeamSpeak să analizezi. Baby, cam sunt copii și la ei logica e cam rău dezvoltată. Dar при чем тут asta, Sleepy, вообще? Și grăiești prostii. VVV Cash când s-a calificat la PMGC nu erau copii. Nu-i vorba în logică. E vorba să ai coaie, să pușezi și să faci kill-uri, să nu te temi. Da, Timoșa, mai putem. Mă sразу și se decide cine trece în finală. Da. Ori TNL, ori Sigma să treacă. Dacă eu nu mai văd sens, nu mai văd în ei până la next PMSL sens, că și în toate echipele ce nu se califică în Polonia. Corect. Continues to fight for team spirit. His last play, his last run, his last bit of health. Ce Monkey Ultima, da? You highlighted that Escape Esports have been here since phase Nice, давай și a doilea îl prindem brev. Sari. Haruș. E gata. Gata, nu mai putea să fac nimic. Shockwave-ul de mult trebuie să aprochie, da. Se poate până în toamnă să joci numai turcuri la $100 și iar nu treci la PMSL. Pe fact. Să trezeți spirit. S-a trezit spiritul, dar nu-i interesant, s-au pus kill-urile oare la spirit. La asta tocmai s-au blocat, tet. Gata, i-a murit internet. Hai, Imperium, grăiești că i-a murit internet. Clar. Yeah, I think Neptura is just yeah. Neptura, are you alive? I know a French team won another game, but are you okay? Puneți mai să comentez eu cu bratul meu Imperium, că asta văd că n-are treabă. Man, this is absolutely incredible. We'll look to get Neptura's connection sorted out as that shockwave win was absolutely wild. San Martin and City finishes are always a haven for craziness, especially towards the end. I highlighted that as we got into phase 9. There were still Nu știu, să vedem dacă le-au venit pe testurile, că este rumor e-sport. What I said and the fight ending between Escape Esports Fata e vahăi. Da, una de la Multelecom. Băi, eu am de la Multelecom, dar merge normal niciodată. N-am așa probleme. Cât primesc cam ăștia care comentează. Eu știu că ăștia care fac restream, tip al de TDR-ul, al de ăștia primesc ghinișor. Chiar tare ghinișor primesc. Dacă trebuie să fac și eu așa. Numai că eu am puțini oameni pe live și nu știu dacă să vrei să ne aprobe asta. Să fac restream oficial pentru Moldova, de exemplu, știi? Cu toate că Moldova nu face nimeni, s-ar putea de făcut. De încercat. Trebuie să-l întreb pe Redix. Zaibisi. Lor le trebuie, blea, 30 de puncte și uitați-vă ei cât de pasiv joacă. Bun, Romanian Boys lor le puță de amă de tot, că ei oricum s-au calificat. Nu mai contează. Dar baby, blea, cam era șansa lor să-i întreacă pe The Nameless. Prosta să facă 15 puncte. Sau 20 cât acolo. We're down to our final game now. They've done all they can do, and it's just not going to be enough, unfortunately. It's not going to be enough.
Da, at all. băieți. It's not gonna be easy. Let's take a look at the overall standings. Și la mine predictul încă la început de PMSL a fost că Baby se califică. Outside of the fact that Eu am pus că toate echipele românești se califică. Și For Romanian Boys, și Nexus, și kind of solidifying Baby. themselves in the top 16. I mean, yeah. I mean, Shockwave 1 point before 4RB. I mean, 4RB have had a hard time so far in the last couple of games. They had a great first couple and then a really bad rest of the day. I honestly think it's not been particularly fantastic for them. Kasich have done far better. There's a big gap now between 6th and 7th. But you're right. I mean, no matter where these guys place, they're all good to go. There's no danger coming in from them. It's all about the second page, that 16th place coming in to match. Am так pot schimba calitatea. Nu te хорош, cel. And here we have it. 49 de puncte. On 68 points. Бля, пиздец, Олти, конечно. Игорь, ешь ты еще? Are on 50. Пиздец, Олти, молодец, блядь. Магини не пуне пиной, бля, с жукам субслоталуя. 16th. Like I said, Team Alpi Челику еле-еле со квалификатом финала. Ел вообще по с Романа ku $0. guaranteed target for the Нишку слот венду, да нишку бань ла PMSL. absolute Данк не факт к скалифика, тот залечь к Сигма, фикс ла куру лор, короче. Фикс Ultima ме час дечи да амуя. Да Baby no mają szans, kat. Jau Sigma la 2 puncte. Baby au 16 puncte, numai să iei top 1 amuia. Cred că asta e unica șansă să califici. Să iei top 1. Sigma as well, not far to go yet, but things are looking a little bit worse on this side of Big Baby. Escape, Next Gen. Escape had a great game. They had a fantastic fight against Team Spirit of all teams. You know, they should have won that, and yet Escape Esports Spiritul, da, a jucat mai bine. get away from me, and they had such a good game, but I just don't think with one game left, I don't think that might be enough. It's too little, too late, most likely, but with one game to go, there's a bit of opportunity for the likes of Sigma. Will there be a massive surprise in store? Don't go away. Join us for the final game. Final game. Потний меч чисто au fost. Skip la Immortala. O, Immortala. Morala e deja moartă. Rip deja baby. Who knows. Да вдруг, бля, le dă un proc în cap și e top 1. A вдруг. Morala nu trebuie să fie niciodată moartă. Dar, nu știu, mult ține de toți jucătorii din echipă, nu numai de unul. Da, Mortala. Mortala la dânsa e serios. Finala e weekendul viitor. Vineri, sâmbătă, duminică. Și, ue, Igor, ai intrat de pe contul tău, da, nu nahui. Turi cu cealaltă nu o să fie live. Nu mai este, băie, și alea calificări. Live-uri se fac numai în finale. La calificări nu se fac live-uri.
Nu, bun. Dacă e PMSL, calificări, apă da, clar. Că se fac live-uri. Dar și ăla nu cred că se face live. Igor, la PMGO qual se fac? Ce-то nu cred. Чё, бля, ты кто? Так. Scărcam acum fătul live, poate cineva o să privească. Nu, dar nu pot să fac live de atac, eu sunt în România. Eu mâine mă duc în România. Dar o să te califici. Slabe șanse. Deci un live de binefacere cu fond pentru telefonul Getrect și el după face live-uri zilnici. Bля, că tare bună idee, spate de făcut. Spate de făcut, spate. And this is it. We are Care heading este into echipa voastră? the last game of the day. Cam ăștia the MARLOW, last Get Watch, game of Mișozi, the Folie, Chesp. qualification stage Da, da, da. PMSL, EMEA Auzi, Igor, dă-ți cât îți qualifiers trebuie for the pentru mob? EU region. After this game, Natora, we will have the 16 teams moving on to the finals next weekend. We sure will. It's been such a great few days. These teams have absolutely given it their all. We've had such great games from all the teams, right? We've seen great plays from everybody, great Asta wins pentru from everybody, PMGO, and dacă it's looking deam dacă very, ne very calificăm în close, and Brazilia, that's s-or what we duce discussed before the legendele. break. Just a few points between each of these teams, but as we were saying, you know, Big Baby still needs Oricât. 26 points to reach Lea, to oricât, Albi oricât. there. That is the cutoff point for Ладно, that да top 16 spunem position. așa, And huisnim. it's just, unless they get one of those Facem așa. massive wins like SPG did earlier, it's just not looking like it's going to happen. They're on an average of 3 points per game. Ia, And they need 26. So Yeah. they need to multiply their average points per game by pretty much 10, right? 9, 10. Yeah. So that Nu, kind nu-i of is bună, a mă-și faci maltea. statistical sign of how big of a mountain they have to climb. On the other end of the scale, Sigma are currently in 17th, and they only need 11 points to overtake Albi and secure their spot into the overall standings. And right now, Sigma find themselves on an average of 4.27 Gata, brat, points per game. strânge. They still need to Eu zic normal. triple 500 their de euro average pentru points per început e game. bun. Până să adună ești 500, tu faci alții 500. So it's less Ca about ești the 500 big pe hodul o să baby, aduni still până about îți cumperi tu time. de-am telefonul și ăla fără rate. It is, yeah, and that's actually La și surprising donații number. serioase I am eu thought pe it was a live-uri. lot more than that, considering how well they've been playing so far today.
the placement points just not reaching as far as we've seen them in the past, as Team Spirit now for this final game go up against Epsilon, but Până la Epsilon Jack are fighting 2026 să luăm. Până atunci, походу, nici PUBG n-ați mai jucat. Ебать! Чей там соло? Ой, хорош, Сережика. Ебать, он дал 3 нокури pe ăștia. Normal, e un euro de amalai. Bля, înțelegi că câte un euro de fiecare s-ar aduna ceva. Dar euro ăsta l-am de vreo 2 săptămâni, mă tinc. Așa că un euro la 2 săptămâni toți n-a să-l luăm telefonul lui Igor la Pulivar. Absolutely, yeah. I think this has been a massive experience for them, and it's done them so much good. A 1v4 though is not really the way to send them off, but they do in a ball of glory as they get taken out there. GG. Minus Epsilon. But here's where you start to see these teams go. Что там, ultimul meci pentru baby, короче. Going head to head now in these small buildings. Such a tough way to maneuver Просто around trebuie these ceva de prenume de small atras areas activă like moldomesc, this, ceva these fără buildings, rumori, these premii, TeamSpeak-uri mai staircases, multe. as another goes down Bля, Ferrari on cel mai a pizdos rampage here. content That's care one. să-l faci, Then asta e get to contentul know cu he just full echipa bodies noastră. the warframe, not the best Ia ca move, dacă and noi let's am face face it, content cu far, echipa Ferrari noastră, will get ea e taken bun. out there. They should be able to Câte get this vizualizări res done s-ar and face, tested, but în general, maybe și not activii while bănută Brady ea has să fie. anything to say about it. Rumori cu premii, cu nu știu cine, așa este a nas și așa de buni ca activ. TeamSpeak-uri, stream-uri împreună, turnee, stream-uri de la turnee, competitive, ia ca asta. Altceva? Noi nici activ mai bun decât asta. Ia uite că vine și TNL-ul din spate, încă normală. I think there's not much of a better time than right now. Maybe another 30 seconds. Ia ca când ați facem bootcamp, trebuie de luat, de făcut stream cu cameră. Tuda-siuda, ia ca... Dar bun, vezi că asta e rar. Eu zic stream cu turnee sau să comentezi tu pentru Moldova. Păi asta e, vezi? Stream cu turnee când jucăm noi, nu că să comentez eu. Eu asta avem în vedere. Eu sărit la așa la первое лицо. Eu sărit первое лицо. But a beautiful knock it was. Enigma, GG's. You tried your best. You did such a good defense there, a good aggression as well. Dar cine s-a alentat să facă? Eu постоянно fac live-uri de la turnee, просто eu câteodată le facem pe privat, nu le facem public. Dacă noi eram în MF, eu facem tare des live-ul ca tare pe YouTube. Missed their opportunity in a big way next gen. Back up as a full squad. I agree. Now the Molotovs, they have time to think, right? The point of a third party is Și to era not activ, give eu ne your помню. opponent Конечно time că era to think, activ. time to react, time Zic, постоянно era activ când noi jucam turnee și facem live. Era chiar dahuia activ. Eu când jucam cu al de chemie, facem live pe TikTok și avem câte 60-80 de oameni live. Oamenii intră să uite la competitiv când tu joci la nivel înalt. Da, mă, nu putem să mai învățăm ceva de la voi. Ia ca vezi? Ia ca tăți așa gândesc ca și Sterix. Tăți vor să uite ca să înveți ceva nou, să vadă cum jucăm noi un alta. Păi deja trebuie de început cu live-ul și pregătirile. Vine data cea importantă.
Trebuie din început. Eu deși crezi că ți-am zis azi, hai să jucăm de-am ceva tădemări, că trebuie de n-aberit formă de-am. Gata, ne-am odihnit o leacă, cam e timp. They are. I'm just looking at Kasich. Kasich's got a really good spot there. It's very, and they haven't had to actually move because that's where Măcar așa, în fiecare zi câte o leacă. It's a good spot in zone. It's a good. Trebuie de găsit bleavă un manager. Nici Andrei, că Andrei e serios și el n-a să vrei în haleav. Dar de găsit așa, cineva care să ne regănească constant în fiecare zi. Măcar la 9 seara numai să ne regănească să jucăm ceva. Ar fi precolne de făcut așa un tur cu echipele de Moldova. Pălea bună idee, eu bă aș face, dar vezi că trebuie un sponsor. Trebuie premiu de făcut. Nami, ei, Nami. Blea, noi nu jucăm scrimuri. Trebuie un manager care te bagă la turnee ceva normale, dar care să nu caute salariu. Nami unde să te bage la scrimuri, open, care jucați voi sau și. Pentru voi asta e normal, dar pentru noi asta e poți să te duci clasic și joci la același nivel. I'm glad to see the cautiousness coming in from Escape. They're really just looking at each Ce other dată right vine? now. I like that baby. Vine data și e important. Away from that position a little bit. They didn't take the fight head on because they Eu don't da o need să to. încep să mai They joc. know the points they Poate în need astea to 3 zile actually PMG play îmi this restabilesc correctly. graficul vechi și My entuziasm. worry is that SPG behind them, they've not been a team in the last N-am few ieșit la days to turi când back eu down from înregistrat. any kind of Uai, pațani, nu comparați pi cu pi. Că să nu vorbesc urât. Nu comparați pi cu pi. Bun? Vă rog frumos. La 2000 price pool. Blea, la turneile astea înțelegi că și eu pot să înregistrez și GetRect pot să înregistrez. Eu tot mă pricep în Discord, în înregistrat. GetRect tot se pricepi. Nu ideea în asta. Ideea când tu ai manager, el te înregistrează la turnee serioase și îți găsești slot deodată în semifinală, în finală, nu-ți găsești ție slot în calificări, că tu până ajungi la finală ai de jucat încă o lună. Asta înseamnă să ai manager serios. Eu zic că e bun un tur de organizat până la ESF, s-ar vedea ceșcul. E bun, înțelegi, dar trebuie oricum de făcut un prize pool ceva, eu nu știu. Să faci turneu fără prize pool? Fuzi când a făcut așa tur cum a zis avea active eBay și ești mulți se regăiau prost ca să joace stream și să arate skill-ul. Așa manager pe gratis nu găsiți? Ei, hai! Dar până amui acum noi am avut același manager în MEF, cum are Nexus, adică fix managerul de la Nexus, de la 4RB, același manager l-am avut noi în MEF. Și noi nu i-am plătit niciodată salariu, pur și simplu datorită că eu cu dânsul mă știem încă, eu cu Andrei mă știu, blea, înainte ca el și Nexus mă tin încă manager. Și că datorită la asta că eu cu dânsul mă înțeleg gine, el era manager gratis la noi. Și noi îi dădeam bani din turneile care le câștigam. S-au găsit proste niște oameni mai buni la suflet. Nu da, drept și asta. Liga Moldovei a fost cu prize pool. El a făcut alte eventuri fără, probabil, dar Liga a fost 100% cu prize pool. Oh no, here we go. But it looks like they've switched tactics. They're going for next gen instead, making sure to clean up that team. Next gen going on down. 4 eliminations. Sure, baby, încă-ți ei, nu cumva vor să iei un top 1. But when a team like Team Spirit decides you're toast, I think it's safe to say you're toast.
Miramar, I consider Team Spirit's strongest map from what we've seen so far. Unde e One thing baby? I'm A, încă sunt în observing afara from the zonei. previous game and this game is a Câștigăm little bit more PMSG și facem tur pentru Is Moldoveni. it a sign of what we might see from them coming into the finals? Dar când e вообще PMSG-ul ăsta? Noi când trebuie să jucăm? Quite Tu ai reganit? Chespo a it intrat? wouldn't surprise me. Kitsune has led his former squad in that direction before. So yeah, I could absolutely see that happening dau pe again. tine, Sleep. SPG and În robii te Both dau. these teams don't need to Besplatno. fight. In fact, they don't need any eliminations Te dau whatsoever. rob la This cel is care for câștigă fun. turneul. And K-Sick for fun do go Пиздатый down. prize pool, SPG așa? Eu zic cleaning smerit. them up very, very quickly there. Вообще, prize pool-uri mai bune ca ăsta nici n-au fost. Over towards the Nici direction n-ați of și. Junkyard, which is absolutely perfect. Am jucat pentru Libra la Liga Moldovei și nu mi-a ajuns să împătesc pentru They're calificare. gonna be able to hang on top of 12 the, martie. В смысле, pe 12 martie noi jucăm? Și amuia de grabă? Нихуя. Ебу, шо за хуйня? Dennis goes down. He's been Шо such a за hard хуй? for his Păi, dar team, fără but he răbăși, does have to run îi it fugărești all pe the baby way ori back din spate. back. They Eu nu are înțeleg. just have to go on without him. Down to a duo. Nu, pur și simplu să roteu în paralel, așa? Again, picking up those eliminations bit by Bate, bit. mai rămas I încă love 2 this din... new Gata. phase that they're bringing GG forward. pentru 3 baby. eliminations on the board. There's still 12 teams alive, so that's a really decent score coming into that. It's a nice trajectory, and we're looking at potentially looking towards a better result. I'm not going to curse them just yet, but they just need to go the way of Big Baby. They need to go around to that northern side. Yeah, very, very good trajectory indeed from the side of Sigma. Now they only need 8 points to secure their spot in the top 16. Little by little, time ticks down and Sigma get ever closer. The confidence they're building now off the back of these eliminations are just as important. The mind weapon on the western edge, you have the nameless inside. Au, fără RB-ul. E ca outplayer, e ca așa-și trebuie de jucat. E ca așa-și trebuie de jucat. Nu știu, eu m-aș plictisi să joc mereu numai cu zonă. Давай, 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 пацан. Дай, брат. Давай, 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 давай. Хорош. Бля, да și eu dau încă și la Давай, că este clutch. Ăsta dă smoke, el e prost. Îl bate pe ăsta și după asta îl bate pe a doilea. Давай, давай, ieși pe dânsul. Ieși pe dânsul. Gata. Trebuie să iasă, blea, deodată pe dânsul. Numai și odată first și deodată trebuie să iasă. Dar dacă vrei cu price pe prostă pentru sloturi, iei pentru sloturi bani și ies ceva. Să fac numai cu clanurile Moldova, scoatem noi cu dev nostru top 5, 6, 5. Blea, реально! По факту! Spate de făcut așa huinea. Tipa știi ligă, știi? Între clanuri, între ea e bu și mai este acolo, da? Tipa clanurile по-любому ați cumpere slot ca să joace. Spate de făcut на самом деле. Dar cât spunem? Noi seara closer, el mai mult middle fight sau long. Dar pentru și s-o dus el la revive, dacă nu-i close. At least in their vicinity, if not a full send. So they're starting to get teams up around them. Sigma, I don't know how well this is going to work out. I appreciate the effort coming in here, but a much quieter rotation around the north side, which would have been better, I think. Păi sunt și screamer la care taxa de intrare 5 euro. Nu, eu știu, pentru că pe CIS de mult există așa ceva. Numai că ele nu se numesc screamer, dar se numesc ligi. Liga.
Ligile astea sunt în fiecare zi, de obicei la ora 12 și la ora 3, ziua 5, cam așa. De obicei, ligile se organizează când nu sunt turnee. Și echipele care vor să facă bani, pur și simplu plătesc taxa asta de intrare și fac bani. Day 1 Business, MARLOW Online. Короче, eu nu știu prosta cât spui, 5 euro, 16 echipe, sau даже 18 se poate făcut. Control bit by bit as S2 move into their territory without them doing anything. I think Team Spirit a bit confused by Nexus's Eu cred că 16 echipe, 5 euro slotul, asta iese 80 de euro. Și faci 50 de euro top 1, 20 de euro top 2 și 10 euro top 3. Mi se pare ok, mi se pare corect. Pe echipă un 10 euro ar fi perfect, câte 2,5 de cășulă. Dar n-a să dai nimeni 2,5 de cășulă, să plătească numai unul din echipă și gata. Ca de obicei în toate echipele, cum se face. Poți și 10 euro să iei mai mare prize. Cred că pentru început spate și un 5 și după asta, dacă răbdea să adune echipe, spate de făcut pe viitor și a doilea turneu cu 10. Da, deodată să începi cu 10 și pe urmă să nu-ți ajungă echipe, cam n-are sens. Începi cu 5. Și după asta vezi și cu. De oricum, ne se pare normal. 5 euro de echipă, 16 echipe. 50, 20 și 10. Și gata, baby. S-a terminat PMSL-ul pentru dânșii, din păcate. Și am UTNL-ul sau Sigma, dar Sigma nici nu sunt în viață. Sunt. 3 puncte era diferența între dânșii. Sigma și TNL. Mai scurt, Sigma dacă moare amuia, gata, GG. Iau 4 puncte și TNL-ul are 2. Un punct până când e diferența între dânșii. Da, fare VIP slot. Vă să aberiți 5 euro acolo și o să aveți slot. Eu doar după stream mă duc să fac un banner frumos, un design și organizăm dar. See you again. Echipa mea dă și 20. Dă și za echipă de 20. По-любому, dacă să mai găsească sponsori, las mai oferi niște ruble și facem prizavoiul mai mare. Și amuia Sigma pasă între în ăștia. Numai că nu știu unde s-o dus ei, că citem chat-ul. O, tot aici au intrat. O dat knock de departe. Ah, eu a intrat, Sigma a intrat. Continue this trajectory. They've got their own little compound now, so not much there, but it is 5 Blast eliminations team. for SPG and 6 for Sigma. Poți face gen și cu mai multe intrări la pachet. Adică în ce sens? Mai multe intrări la pachet? Every elimination is counting. That means they only need 5 more points to secure their spot into the top 16. They benefited from that rotation. They've also benefited from the fact that Shockwave pushed it onto Mind Weapon. Okay, the Mind Weapon. Ia, Nami, să-i spui să întrimat chiar, neinteresant. But so are SPG. SPG are slowing the Mind Weapon down as they disengage away from the Spirit Escapee split fight and focus. Și ai efectul rămas solo și el tot caut kill-uri. Aveau price 50 de euro doar locul 1. Dar pe aici tot așa să facem. 50 de euro top 1, 20 de euro top 2 și 10 euro top 3. Și la final de săptămână o ligă cu price-pool mai mare. Am înțeles. Pare mi se am înțeles. Tipa, dai odată 10 euro și particip și într-un turneu și la sfârșit, și într-o ligă și la final de săptămână încă o ligă.
În timp săptămânii nu dădeau prize și la locul 2 și locul 3. Da, mă tin că am înțeles. Dar oricum, cred că ligile astea să fie mai normal, pentru că dacă să dai numai pentru primul loc, multe echipe nici n-a să vrei să participe, de atâta ca să vadă că participă MEF. Și să zic, ei, și pula, să mai participăm și noi, dacă oricum n-a să câștigăm nici un ban nic. Și, dar dacă tu dai și pentru locul 2 și pentru locul 3, măcar să știi că au o șansă să mai scoată vreo 10 euro, 20 de euro. Cam așa. Da, spate de organizat. Eu вообще aș organiza ligi măcar în fiecare, măcar 2 ori pe săptămână. Numai să aibă și nijuca. Și eu particip și MEF. Ca și v-am zis. Normal că să particip și MEF. Noi tot asta trebuia să jucăm ca să vedem și reprezintă echipele noastre. Care-i obstanovca și spate de îmbunătățit și de schimbat. Ok, Ami. Mersi. Sigma are 7 puncte. Sigma i-a trecut pe TNL. Băi, și vreau Sigma să califice, băi, Doamne ferește și de tare vreau. Igor, tu mă tin că știi de ce eu vreau ca Sigma să califice. Blea. Mai scurt, Sigma și TNL sunt la egalitate. Sigma și TNL sunt la egalitate. Ca să înțelegi, ți-am și prima să fie eliminat. Opa, dacă îi dai finish, e bun Sigma. Igor, tu știi de ce eu vreau ca Sigma să califice și nu TNL? Go, Sigma! Băi, eu tare vreau să califici Sigma. Săracul Walt. Poți face o dată pe lună. Ei, care o dată pe lună? Ei, luna asta, peste o lună de-am și calificările la ISF. Trebuie de făcut în fiecare săptămână, nu în fiecare lună. Minim o dată în săptămână. Numai că trebuie de găsit, blea, persoane care să pricep să primească înregistrările de la echipă, să organizeze, să verifice rosterurile, să facă room-ul. Trebuie oameni care știu să organizeze corect. Că eu singur să organizez și încă să joc în același timp, asta și e pizdeț. Dar mai bine faci live și comentezi cum jucăm. Блядь, nici nu-mi trebuie să comentez cum noi jucăm. Nici trebuie eu să mă antrenez pentru ISF. Nu să comentez cum joacă DF-ul. Mâine faci postul să reușesc să iau slot, că mi se pare că nu dovedești să clipești și nu să... Blea, nu mâine. În orice caz, abonați-vă la canalul meu de Telegram. Este linkul în descriere la stream. Abonați-vă la Telegram și acolo o să vedeți când o să postez eu. Dar nu cred că așa de repede să cumpere sloturile. Da, vreo 7-8. Ca tare, Igor, mai sunt și multe clanuri, știi? Mai sunt și multe clanuri care să cumpere. Eu dacă ceva pot să mă implic în ceva. Eu cred că trebuie fete, pentru că voi să jucați și nu puteți și organizatori și playeri în același timp. Băi, nu, nu. Hai vă rog, nu muriți, vă rog frumos, nu muriți. Da. Gata, s-a calificat TNL-ul. S-a calificat TNL-ul.
Trebuie persoane care să aibă slideri cu unele din echipă ce participă. Da, corect. Trebuie cineva comentator și streamer. Las că asta ne înțelegem. Eu вообще încă se poate înțeles cu Tofix să comenteze. Nu e asta problemă. La moi e important să găsim cine să organizeze pe la urmă asta. Oricum fac dezbandă pe finală. Nu, asta e și clar și... Просто обидно, бля. Am vrut nici în finală să ne ajungă. Tofix să-i tem. Tot normal, eu cred că Tofix azi și e de acord. Azi vorbim noi cu dânsul și tot azi și chichi-puchi. Taman azi mai aibă și el o leacă de activ pe streamuri. Ce azi BG-ul top 1? His journey's gonna end, but Nexus have secured their spot. There's nothing massively to play for in the overall rankings, but it's the fact that Короче, реально bună idee. Spade organizat. Igor, Dayan, dă vă idei cum să numească turneul ăsta. Cum să se numească. Păi, dar TNL au șansă să iei top 1 dacă îți deștepți. Ei de mult trebuie să ridici ea ca unde e Dakimi acolo. Găsi echipa ce au rămas de vorbit de turneu. Nu-i turneu, e ligă. Este ligă. I love that that's all you said. Because that's all that really needs to be said about SPG. You don't need any other words. Liga Moldovei sezonul 1. Dar nu poate și Liga Moldovei. Liga Moldovei trebuie să fie mare, un turneu mare, maștabnic. M-a stat vreo 2 celiși cu tagul mă, da. Apoi de asta, da, eu tot i-am văzut, кстати, dar am uitat să zic. Pizdeț, blea, tagul ăsta e legendar, nahoi, dar eu îl folosesc. Ei, da, ue, și te deșteptă. Și cu robza eu am murit mob. Eu apărut 20%. Both angles covered, but it's essentially 2v1. Can he use his teammate for cover? No, he isn't going to. Shum is now the final player left standing. Ой, хорош. The French legends Пирамид боец. rain down onto the final player of the Nameless. Like a knife to cheese. Look at the cut down. The Igor, Nameless. cum numim turneul? I-am dat voi idei de nume la turneu. This is it. SPG don't do it much better. Against a team like the Nameless, it's going to be SPG with the chicken dinner. PMNC MD. Desfacem și noi. PUBG Mobile National Cup. Moldova. I followed this team for so long. They got to PMGC Mini-league. and did their best, but it wasn't enough. Here, though, they're back better than ever. I have not seen this team be so strong ever before. I love this new era of SBG. Well qualified, well done, well played. One thing I will point out, by the way, they were playing with the Nu, eu zic PMNC MD. PMNC MD. Echipi să adunăm. Ia debili ăștia din SBG încă 18 kill-uri cu top 1. Și-s de iebanutăi, blea. Oi, 3 puncte nu le-au ajuns la Sigma. Asta e pizdeță. Cum mai să nu te califici în finală? Oi, dă-l închis, da, mă. TNL-ul, blea, au ajuns califici și Sigma să nu-s califici. Madness, văd că nu s-a învățat minte. Odată cu Dark Project și a doua oară cu Sigma, blea, nu s-a calificat. Da, baby, pizdeță. Nu mă așteptam mai deloc să nu-s califici. Într-un meci, cât cineva în 20. Ну да, есть такое.
the right job. They were moving into the right positions, and more importantly, getting the elimination points where it counted. Benefited from a couple of teams going out early. Benefited from Все, дар, eu muszę să fac banner. whether or not they made it through. In my opinion, they Да. done everything Bă, Igor, кстати, Nelea doarme? to get the job done, and I feel like for that they can be proud. Yeah, absolutely. I am super happy with how they played that. It was near perfect to a T. Doarme, Maybe you bля. have a couple of slips, but for the Huio. most part, it was fantastically Am vrut played. So I să-i zici să-mi trimată niște template-uri de la ceva turnee care le-au făcut ea, știi? Where Dacă mai are. our top 16 teams are. Bati dal băiuci. 162 de puncte în 12 meciuri. Ia, ibu. Falls, let's go! 162 points in Ia, just 3 ibu, просто games. și dominații, That's bля. insane. That's nearly Are doar 50 deja point mâine. lead to the rest of the Хорошо, lobby. asta pentru turneu. Bannerul îl fac eu și așa. Dar tipa tabela cu... Winner, winner, chicken dinners. They get Короче, zi să întremat tot ce are mai пиздос, că eu mă разберesc. Главное și în același stil, tipa, știi? Că asta вообще nu-i greu, просто îl încarc pe drive și îmi trimite ссылка. Team spirit. Care turneu cele. Ca să organizez eu o ligă a Moldovei. Game for SPG, so certainly Cred că um, zilele astea să facem. for them. Team Adică nu Spirit zilele ended astea, in third place, săptămâna so it's a asta. bit of a surprise, but credit to them, Pe la they sfârșit de fought to săptămână. compete on today's 6 games. It wasn't Să the facem o ligă best și start, 5 euro, but again, tipa, those last taxe 3 de or 4 intrare games pentru fiecare echipă, giving us 16 a bit of echipe a și din sign banii of, ăștia facem prize pool. of Top what 1 they 50 de euro, top 2 30, oi 20 de euro și for me though, top I 30 think euro. it's important that we really show Ai, nouă mâine the să-mi bottom reamintești. half of the Хорошо, standings. хорошо. Have Sigma done enough? Eu по-любому mâine dimineață mă pornesc în România și... Voi gen meful să jucați? Hehe, конечно. Конечно. Azi ne cătaim, scătăm challenge. Same. I I don't thought know they how. had done enough. That is incredible. Team Alpi scraping Patru by meciuri numai again. They buni. were not playing in today's games. They Ca were 5 nu prea să biting joacă. their nails in anticipation. Facem at 4 the sau thought 5? of not making it through into the finals, but by Se poate God, făcut și have 5, как бы, they похуй. done it. For Sigma, I said Ori it. 4. They can still be 5. proud, but where did they finish? Is it equal 5 points? cam Is it a m-aș point zăibi să-l mai behind? joc pe What 5 has leac. been the reason why they If didn't they're make it? tied. 4, Oh, they're 5. tied. Oh, 5 e mult pentru așa wow. price. But just 2 Ну да. placement points plus Кстати, pe viitor spate de făcut mai пиздос. No, 10. Ia, baby, pe locul 20. 10 places. The difference of 2. Yeah, 10. Was it? Oh, 30 Oh, puncte nu difference le-au of two. ajuns. Yes. The difference- It was a difference of 2. No, it was a Короче, difference pe of viitor 16. spate de făcut The difference is 16. Oh, was it? I thought it was 2 zile 12. jucătoare Yeah, dacă noi no, facem, Alpi dacă has stabilim un price pool mai 26 mare de 150 de euro. Sigma only had 10. Dacă stabilim de 150 de euro, eu zic spate făcut 2 zile jucătoare. Ultimate Fă heartbreak 4. there. I feel Nu, 4 o să so facem. sad Pentru for început Sigma. 4 și price pool They ăsta had cred că e such normal. a fantastic game coming in there. Sigma You egalitate couldn't de have puncte played cu it any Alpi. better. Реально? Ultimate heartbreak there. I feel В смысле? Nu e egalitate de puncte cu Alpi. Ia uite cât au Alpi. A, și bля. Чего? Și bля. Pizdeț, un punct nu le-a ajuns? Da, Alpi și loc erau înainte. Ce za huinea? Asta e ieri au jucat. Mai nou vălitit și ăștia. Și prost de atâta că Alpi au placement mai mare. Ia ibu și le-au mers la pațani. Și TNL-ul pe locul 15, suca. Ia ibu. Da, da, baby, huinea polnă o jucat, pizdeț. you're right. You could feel the soul in that game.
16 echipe Moldova, serios, Celic, da, 16 echipe Moldova. Dacă nu s-or saberi, de unde da voie și la echipele românești să intre. Da, Igor, da. Dar n-a să facem Sanok, nu, Sanok e bred polnă, ia să facem Erangel Miramar. Super League EMEA qualifier for Europe. There's still plenty more action to come. We are going to have the finals next week and the 7th, the 8th and 9th of March in which the top 16 teams Da, Energy, 5 euro de echipă. for only 2 spots in Fim serios, la ESF îți dai reg și echipele din player care joacă rumări la Panda, dar la MARLOW, la Turic, hz. Băi, înțelegi că în Moldova nu sunt numai echipe, dar sunt și clanuri. Și clanurile astea tot să cumpere pe albumul numai de atâta ca numele lor tipa să și la turneu. Pentru că în primul rând a să bazarim cu Tofix și a să comenteze el dacă să aibă timp liber liga asta. Și nu numai o ligă, că eu vreau să organizez mai multe. Și dacă organizează Tofix și normal puteți ați vrei să apară pe stream. Pe lângă asta Tofix să aibă tot activ mult, că mulți să intre să privească. Noi Turic la MARLOW, e Turic pentru pregătire de SF. Corect. Când ne gândești că a luat locul întâi la calificare la Liga României. E reflex, blea, nu în fiecare zi zboară Porsche, înțelegi? Într-o zi poate să meargă, într-o zi poate să nu să meargă. Dacă a luat locul întâi la Liga României, nu înseamnă că e și mai buni. Noi la Liga României a luat locul 2 când noi n-am jucat câteva luni împreună. Sabiresc, brat, la mine sabiresc, îți zic. Va fi activ. A să fie activ, că eu... Короче. Și cu huineaua asta. Dați vă povestesc așa repejor, da? Eu, când organizez ceva, tot merge ideal. De atâta că eu tare mult investesc în și organizez. Tipa, nu investesc în sens că bani, da? Dar investesc timp și calitate. Și dacă fac, eu fac și designurile pizdoase la banner, tabel, tot huineaua, stream-ul și pizdos, rumuri, să căutăm rumuri, e-sport dacă sprinește. Adică, blea, tipa, de organizat ceva calitativ, nu huinea полная cum până moia să face. Eu, tipa, mă implic mult dacă vreau să organizez ceva frumos. De exemplu, în România când se organizează ceva, se organizează cu streamer vai de dânsul, găsește vă padrujic care are 200 подписчики pe TikTok și hai davai. Nu vreau să organizez așa huinea. Poți face banner, dar e degeaba dacă n-ai persoane în comunitate la fel de interesate și cu aceeași energie ca tine. Blea, Igor, вот именно că noi suntem la nivelul ăsta în care noi avem și gândește că Damiana să aglasească. Noi tot avem destulă influență, tipa destulă medică și influență în comunitatea din Moldova. Noi, blядь, la ESF am făcut împreună toată echipa și împreună și cu Damian am făcut 2 milioane de vizualizări în săptămâna așa pe TikTok. 2 milioane. Dar zic de participanți. A să implici. 100% a să implici. Multe echipe. Nici n-am сомнений că n-a să prinească asta. Sporim că eu dacă fac azi bannerul, tipa cam dacă fac bannerul și mâine îl postez, până ajung eu mâine în România, până mâine seara, pe jumate de echipe, jumate din sloturi de-am pas și vândut. Pentru că 5 euro, pizdeț, asta e 100 de lei, 90 lei, 90 ceva de lei. Asta e huinea. Tare 4 meciuri e puțin. Nu mai este deloc puțin. Ți-ți pare că e puțin. Asta e taman normal că trebuie să aibă o ligă.
Все, Igor, nu îți zici mâine, lunelea s-a întremat, dar tipa s-a întremat cap-coadă, știi, de la un turneu. Și banner, și invitații, și mai iau ei acolo. Pot să le fac și la fiecare echipă, dacă îmi trimite logo, să facă în parte, da? Tipa atât s-a întremat, atât, de la A până la Z. Capăi să dovedim. Bля, короче, retro, ești подпишешься la telegramul meu, este linkul în descriere. Și îndată cum o să postez, voi puteți să înscrieți în privat. Eu încă până atunci trebuie să mai găsesc persoane care să se ocupe în organizare. Dar dacă se strâng de grupe, nu, n-a să facem grupe. Numai primele 16 echipe care cumpără slot, acelea 6 joace. Strict 16 echipe, nici mai multe, nici mai puține. Eu, вообще, dacă sunt și utare borze, eu pot să fac altfel. Pot să fac 17 echipe, dintre care echipa mea e invitată fără că să plătesc 5 euro, știi? 16 echipe să plătească 5 euro, dar noi să nu plătim nici și să jucăm. Da, ladna. Eu просто știu cât e de... Cum a să reacționeze tot comunitatea și nu-mi permit să fac așa huinea. Tipa nini pohui, deși e 100 de lei mai ghenii pun și gata. Vezi, ne ții un slot să dovedim. Gătiți 100 de lei, dar... Eu nu pot să țin sloturi, înțelegi? Trebuie voi să fiți activi online și să înscrieți, să rezervați slot când ați postez anunțul. Все, ребята. Noapte bună la toți. Ne auzim pe Telegram. Așa că abonați-vă la canalul Telegram. Nu reflex. Liga e ligă. Nu sunt grupe, nu e turneu. Turneu e turneu, liga e ligă. Dacă nu te culci, acum să scriu în privat. Eu amuia mă sabiresc să fac banner mai întâi și de-am după asta la culcare. Все, eu închid live-ul, давай, пока-пока.